Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving! The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out! So no way! They so no way! They so no way! Ciao, ciao Israel, ole, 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 te-am pupat Elveție, ole, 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 avem băieți cu caracter, ole, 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 lumea strigă în gura mare, calificare! Nu intră nimic în poartă, e Horațiu Moldovan. Nu luăm gol niciodată cu Horațiu Moldovan. Pe dreapta nu e spațiu, că dai de Andrei Rațiu. Pe dreapta nu e spațiu, că dai de Andrei Rațiu. Avem stâlp în apărare, Drăgușin, Drăgușin. Fundaș de mare valoare, Drăgușin, Drăgușin. Adversarul se încurcă când dă de Andrei Burcă. Adversarul se încurcă când dă de Andrei Burcă. Bancu, rupe flancul, rupe flancul. Bancu, rupe flancul, rupe flancul. La mijloc sunt stăpânii, Marin, Marin, Marin. Că e Marius sau Răzvan, Marin, Marin, Marin.
face magie, e ca vraciu. E Nicolae Stanciu, focus pocus te-a făcut dreptaciu. E Nicolae Stanciu, are un frate mai mic, Olimpiu Moruțan, cel mai tare pe dribbling. Olimpiu Moruțan, ai grijă că trage pe poartă. E Florinel Coman, la vinclu îl ți-o bagă. E Florinel Coman, pe toți îi apucă dracii când îi driblează Hagi. Pe toți îi apucă dracii când îi driblează Hagi. Oh, da, boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 33 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, vine bottom-ul pe cripto în iulie sau nu? Asta este o întrebare la care o să încercăm să răspundem astăzi cu ceva date, ne uităm un pic pe date, ne vedem ce au mai făcut și ETF-urile, ne uităm așa și la macro, ne uităm desigur și la grafic, să vedem dacă iulie este luna în care putem vedea un bottom și începând, nu știu, despre finalul undeva iulie sau jumatea lui iulie am putea ușor să mergem în sus, mai ales mergând spre august, septembrie, octombrie, care istoric sunt zone foarte bune pentru piețe, inclusiv pentru cripto, așa că o să analizăm astăzi să vedem ce s-a întâmplat până acum, o să analizăm finalul de lună și de săptămână în același timp, ceea ce e incredibil, nu prea se întâmplă de multe ori să ai și final de lună și final de săptămână. O să analizăm pe amândouă pentru a putea vedea ce facem cu acest spațiu. Mulți deja nu mai au răbdare, au plecat, e și vară, e și căldură, sunt la o terasă cu o bericică sau cu, nu știu, orice altceva decât să le mai ardă de investiții, dar știm foarte bine că acum sunt momentele în care se face acea reașezare și din partea banilor și din partea investitorilor instituționali și din partea tuturor. Acum pe zona asta de lateral, acum se fac acele investiții, să zicem așa, cu cap. Am mai putea merge un pic mai jos de aici, încă nu este imposibil, dar ceva semnale așa de un potențial bottom, mai ales mergând spre iulie, am putea fi în luna aia iulie în care am putea vedea bottom-ul pe Bitcoin și ulterior o să vorbim și despre altceva, să vedem ce se întâmplă acolo. Acum, vă salut pe toți cei care sunteți aici în această duminică frumoasă la final de lună iunie, desigur, și vreau să vă zic desigur felicitări că încă sunteți aici după atâta timp, după atâta mare de timp, îți dai seama că am trecut prin multe din 2020, 2019, nu mai zic cei care erau aici din 2018, am trecut prin multe aici și acum pare că oamenii nu mai au suficientă răbdare, deoarece lupta asta psihologică e un pic grea, stând 2 ani în bear market, poate 3 ani, având așteptări foarte mari, mai ales la începutul anului, și o să vorbim un pic despre ciclul ăsta care la început cică a fost decalat, dar pare că până la urmă am revenit spre o normalitate, deoarece cripto nu trebuia să performeze până spre finalul anului 2024 sau începutul anului 2025. O să vorbim și despre Biden și Trump și ce impact o să aibă, nu știu, fie faptul că Biden o să câștige sau Trump, sau acum am văzut eu acel debate care a fost foarte greu de urmărit, vă zic de pe acum, foarte greu de urmărit între cei doi, care numai acolo nu aveau locul, adică la un debate prezidențial, din punctul meu de vedere, SUA, îți dai seama, cei care se uită Xi Jinping, se uită Putin la acest debate, ce uite mă, doi bătrânei, ce să mai facem cu ei? Îți dai seama că se duc și ei și atacă ce țară vor ei, nu? Având în vedere că Biden nu știe unde e și Trump, nu știu, la fel, are anumite momente în care o ia pe lângă, vorbea despre golf și despre alte chestii. Deci cei care se uită din afară la cea mai mare putere planetară zic, mama, că am scăpat-o din mână, au scăpat-o un pic din mână. N-au vorbit despre cripto, asta clar, am zis-o și pe Twitter, dacă mă urmăriți pe Twitter ați văzut asta. N-au vorbit despre cripto, cel puțin în acest debate, vor mai avea unul. De ce n-am avut live? Pentru că cei de la CNN au ales să nu poată fi difuzat acest debate decât de ei. Adică nu putem să facem live, să ne uităm ce a făcut, ce a adres. Poate la al doilea debate o să fie o șansă să avem live, cu toate că nu cred că o să fie mare lucru față de dățile trecute în care cei doi poate chiar ziceau ceva lucruri interesante. Acum cei doi nu prea au avut multe de spus, au atacat reciproc, dar o să vorbim imediat și despre asta. Are impactul desigur asupra piețelor
piețelor o să fie, și am mai vorbit, dacă câștigă Trump, cel mai probabil vom vedea în piețele că o să urce, cel puțin așa cred, chiar dacă la început poate ai un impact mai negativ, poate cu o tăiere de dobândă, să zicem așa, dar cred că totuși dacă Trump câștigă în primul lui an, lucrurile vor arăta cât de cât roz și am putea vedea acea mutare macro de care am tot vorbit, nu știu, final de 2024, început de 2025, asta rămâne de văzut. Acum, eu sunt pozitiv sau nu? Da, sunt pozitiv în continuare în legătură cu piețele, cred că nu suntem încă deloc decalați în acest ciclu, cred că oamenii au avut o idee prea rapidă despre cum se va desfășura acest bull market și au avut așteptări prea mari, cel puțin în prima parte. O să vorbim un pic despre ele și despre impactul psihologic, deoarece el este cel mai important ca de fiecare dată, undeva, dacă înțelegi, 70-80% impactul ăsta psihologic care fie te duce în sus, fie te trage în jos, da? Pe cei mai mulți participanți din piață îi trage în jos. Bun, România s-a calificat, ce să vezi, ce să nu crezi, de pe primul loc, la fel ca în calificări, unde am terminat pe primul loc, peste Elveția, care era călcat un pic în picioare Italia. Acum ne-am calificat după primul loc. Haterii din nou zice, iar am avut noroc că ne-am calificat după primul loc. Știu, 4-4-4, cum a zis CZ, 4 puncte au avut toate. În grupa asta totuși noi am terminat pe primul loc pentru că s-a luat la gol averaj. Toate terminând la egalitate, am terminat pe primul loc, în acest caz având gol averaj mai bun decât ceilalți, să zicem așa, din această grupă. Acum, jucăm desigur cu Olanda, am tot vorbit cu prieteni zilele astea, mi-au dat mesaje cei de pe aici de prin Olanda că se joacă, că nu știu ce, că România joacă poate mai bine decât Olanda, ceea ce nu cred momentan, ok? Cred că Olanda încă, să zicem, chiar dacă are anumite reacții un pic mai bune sau un pic mai negative în anumite meciuri, cred că încă valoric este peste România și o surpriză ar fi mare ca România să bată Olanda. Mă duc la meci, mă duc. O să fiu cu România, clar că o să fiu cu România și sper să câștigăm, dar meciul o să fie a unei generații, asta este clar. Se poate întâmpla orice, este doar un singur meci. Dacă ai o zi proastă, dacă ratează, dacă chestii de genul ăsta, am putea avea și noi o șansă reală. Ați văzut ieri Danemarca, ce bine s-a ținut cu Germania, dacă nu era regula aia stupidă de offside în care i-a prins bocancul ăla, probabil Danemarca se califica mai departe, deoarece au jucat foarte, foarte bine. Dar din nou o să fie greu pentru România, dar merg, pentru că băieții merită ce au arătat până acum, dăruire la fiecare meci, au alergat până în ultimul minut, chiar dacă era 2-0, chiar dacă era 1-1, chiar dacă era 3-0, au alergat până în ultimul minut și asta vrem de fapt, adică nu neapărat ne interesează să batem în fiecare meci, ne interesează ca ei să aibă pasiune și dăruire pentru acest sport, ceea ce au arătat și mulți români or să facă un efort să ajungă la acest meci. Nu știu, biletele pare că nu mai sunt, adică s-au epuizat înainte să înceapă meciul. Mulți belgieni au cumpărat dinainte crezând că ei vor juca acolo și acum nu mai sunt. Mulți samsari au cumpărat biletele alea față de alte meciuri. Ieri au bilete la Italia, astăzi sunt la Anglia, dar în România n-am văzut niciun bilet. Încă stau și mă uit pe UEFA. Eu am bilet, dar mai mă uit pe pentru niște prieteni. Momentan am văzut că nu există, pur și simplu s-au evaporat, incredibil. După acest campionat european s-au văzut niște chestii interesante. Băi, România se ridică, tată. Și asta m-a arătat tuturor. Nu e vorba numai despre fotbal, bă, și economic, ok? Mulți ne priveau, băi, uite și pe săraci ăștia din România, știi? Așa te privesc ăștia din afară. Bă, acum nu mai e așa, am vorbit cu prieteni, zic, mamă, câți români au fost de aici, din Olanda sau din alte colțuri, zic, wow, de unde? 30.000 de români, cum au ajuns ei până în Munich sau cum au ajuns ei până acolo? Adică majoritatea au fost șocați, inclusiv desigur UEFA a fost șocat de câți români au fost la acest campionat european, deoarece am cam dominat, în afară de Belgia, unde am fost jumate în jumate și am fost la toate meciurile. De asta nici m-am bărbierit, nici nimic, până când România nu părăsește campionatul european, nu o să mă vedeți că îmi fac barba sau alte chestii, rămânem așa și merg la toate meciurile, deoarece pare că a fost bine. Până acum la toate meciurile la care am mers am adus cât de cât noroc în afară de cel cu Belgia, dar revenim, bă, România nu mai e acum săracă, adică nu prea mai e privită săracă și s-a dat semnalul. S-a dat semnalul venind 30, 40, 50 de mii de români în Germania, bă, s-a dat semnalul, România se ridică, nu numai din perspectiva fotbalului, dar și perspectiva suporterului care poate să-și permită să vină în Germania, să facă un efort cu avionul, cu mașina, să stea în Germania nu știu câte săptămâni, să meargă la meciuri, bă, e incredibil, această euforie, această chestie, n-am mai văzut-o de mult. Știu că am mai văzut un campionat european în 2016,
2016, dar n-a fost în niciun caz similar și tot așa, a fost în Europa, din câte țin minte, cred că în Franța, și am fost și la un meci atunci la Elveția cu România, care s-a terminat 1-1, dar n-a fost așa. E destul de clar că o să fim priviți total altfel, și din punct de vedere al fotbal, dar și din punct de vedere al cetățeanului român, care se ridică, România se ridică. Asta trebuie să înțelegi după acest campionat european. Erau 35-40 de mii, erau șocați, belgienii care sunt la 2 ore distanță cu mașina sau chiar mai puțin, sau 3 ore, sau când n-ai mai din Belgia până în Köln. Erau șocați, mă, de câți români erau acolo. Ei clar au făcut o atmosferă un pic mai mișto și olandezii o să facă o atmosferă mai mișto poate decât noi. Dar ca număr eram aproape cât ei sau chiar peste ei. Am văzut că cred că eram peste belgeni, ceea ce e incredibil. Bravo România, trebuie să susținem această echipă. Știu că mulți dintre voi ați fost hater la început că nu facem, că nu dregem, că nu știu ce. Treceți peste asta, băieții au dat tot, chiar dacă pierdem cu Olanda, trebuie să înțelegi, România 88 de milioane. 88 de milioane este totalul ca valoare pentru toți jucătorii români. La olandezi 800 au un 10x, adică au un 10x peste noi din punct de vedere al valorii. Noi dacă îi scoatem pe ăștia, îți dai seama, o să fie dezastru la ei aici în Olanda. Ei sunt oricum super fanatici, dar o să fie mare dezastru. Eu zic că se joacă. Cel mai bun scenariu pentru mine ar fi un 1-1, ăla ar fi. I-a mai bătut o dată cu 1-0, dacă țineți minte, cred, campania de calificări din 2008, i-a mai bătut o dată 1-0, a dat Goian gol cu capul, dacă ține-o bine minte atunci. Ceva de genul ăsta trebuie, numai că Olanda e destul de strong în apărare față de cealaltă cu care am jucat până acum. Ați văzut, Belgia a prins o zi bună numai cu noi, în rest destul de slab. Și cu Ucraina și cu ceilalți destul de slab, cu noi au prins o zi bună. Sperăm ca olandezii să nu prindă o zi bună, deoarece, calitativ sunt foarte puternici, foarte buni. Uită la echipa pe care o. Clar că nici ei nu mai sunt la valoarea de acum, nu știu, 3, 4, 5 ani de zile, sunt în cădere, dar se joacă, zice, un 1-1 și prelungiri, ar fi frumos să-i scoatem la penalti, ar fi extraordinar, ok? Extraordinar, vedem ce mai face și Gigel, că a ghicit ultimele 2 scoruri, a ghicit 2-0 pentru Belgia și a ghicit 1-1 și a zis că dă Slovacia primul gol. Apropo, am fost pe stadion, lucruri bune despre suporterii români, dar și lucruri un pic mai neplăcute. Era un tip în spatele meu, l-a înjurat pe Ianis Hagi din primul minut. Omul nici măcar n-a putut să atingă mingea. Știi, înainte să atingă mingea era dacă nu era tact, tu erai la mici. Dacă nu, știi, adică chestii de genul ăsta care nu sunt chiar extraordinare. Știu că înțeleg să dă bani acolo ca să înjure, nu? Unii dau banul ca să înjure, sau eu că să înjure pe ăla, sau eu că să înjure pe ăla. Dar l-a bălăcărit până când a scos penalti. Când a scos penalti, m-am întors la el și zic, uite, am făcut așa, să-mi zic, uite, a scos penalti, taci din gură. Știi că taci din gură, ok? Deci nu așa, adică dacă te duci la stadion, du-te și susține echipa, că nu te duci să înjuri, nu? La stadion. Bun, cum sunteți, domnilor? Cum sunteți? Imediat începem live. Vorbim despre investiții, cripto, toate astea. Imediat aveți puțină răbdare, stăm până începe următorul meci. Probabil majoritatea vă ce să vedeți ce se întâmplă cu Anglia. Probabil va bate Anglia un pic mai greu, dar va bate 1-0, 2-0, 2-1, acolo pe undeva. Ce mă plictisește partea asta, eu nefiind fan fotbal, Robert, te cred, dar o să trecem și peste ea. Ai răbdare că nu e prea mult din live partea asta cu fotbalul, dar chiar că nu-ți place fotbalul, trebuie să înțelegi măcar macro din ceea ce privește fotbalul și din ce poate să aducă fotbalul la nivel de imagine pentru România. Și chiar bine, bravo tuturor celor care ați făcut eforturi să ajungeți, celor care ați susținut echipa, ați fost local pe internet, bravo, România se ridică și eu v-am zis că România se va ridica, da? Și astea sunt semnele și acum nu numai că vedem eu, tu, ăștia de aici de pe live, vede toată Europa că România are bani, tată, are bani și se ridică ca lumea rău de tot. Bun. Nici eu nu sunt cu fotbal, dar România, exact, hai băieții, se poate și în sferturi de finală. E greu cu Olanda, e greu, eu sper să aibă o zi proastă olandezii, asta zic, sper să aibă o zi proastă, să rateze mult, Niță cât ne mai poate scoate, adică Niță ne scoate și pe cripto, ne scoate și la fotbal, cât să mai scoată, îți dai seama, greu, dar din nou o să fim acolo, dacă pierdem, măcar să alergăm, asta, adică că 2-0, 3, dacă e 2-0, 3-0, nu contează, trebuie să alergăm până în ultimul minut, asta e important, știi, asta mie îmi place, adică chiar dacă pierdem și e o șansă mare, doar ce avem șanse de vreo 25-30% să câștigăm acest meci, măcar să se alerge, măcar să bage osul, măcar știi asta. Și până acum am văzut, asta vreau. Hai cu like, dacă vă place acest live, like, aveți butonul jos, facem imediat analize, v-am pregătit multe chestii. O să vorbim și despre Stocks Nou, care o să listeze următorul proiect pe Multiverse X. Noi am mai vorbit de Stocks Nou, că probabil o să fie următorul. Știi că au câștigat o competiție
competiția cu ceva timp prin Coreea și v-am zis că probabil ei vor fi următorul pe launchpad-ul celor de la Multiverse X. S-a schimbat ceva, o să analizăm desigur Sox Nou, ce s-a întâmplat cu Tadao, ce s-a întâmplat cu Hatom și cu celelalte, că s-a schimbat ceva și cum arată, nu știu, echipa, Tokenomics, toate cele, ca să aveți o idee. KYC-ul se termină astăzi, dacă vreți să faceți, să zicem așa, KYC pe Multiverse X, pe Exportal, trebuie să faceți astăzi ca să puneți la staking pentru a intra în Launchpad, ok? Astăzi este ultima zi, cred că mai era încă unul în care erau două Launchpad-uri, dar vorbim imediat, ok? Performanțele, având în vedere că Dada a performat atât de bine la listare, cred că de data asta se vor strânge foarte mulți oameni din nou care vor pune la staking gold-ul pentru a intra în Sox Nou, în acest launchpad de pe Multiverse X, deoarece pare că performanțele chiar și la Hatom, la ultimele 3 mai ales la listare, nu sunt rele. De exemplu, Tada este peste prețul de launchpad, e undeva pe la 5,7, 5,9, 6 cenți în momentul de față, a fost și 60, deci pare că ultimele 2-3 au fost cât de cât relevante, să zicem așa, și pare că încă stau peste prețul ăla de listare. Acum vedem ce se întâmplă și cu Sox Nou, analizăm imediat un pic mai târziu, dar și opinia voastră contează. Cum o vedeți voi, mai ales cei vechi care sunteți aici, cum vedeți această listare pe Sox Nou? La început, la mijloc și pe termen lung, adică și asta este important și imediat o să vă dau și opinia mea despre cum cred că va performa la listare și dacă e vreo diferență între Tada, Sox Nou și Hatom. Bun. Ce nume ai pe tricou? Daniel, pe spate trebuia să-mi pun niță, dar am Daniel pe spate, dacă mă întorc probabil îl vedeți. Bam, dau așa o întoarcere. Preview, da, se vede așa un pic, bam, Daniel. O să fiu prezent și la Munich, nu știu dacă ajung mâine sau poi mâine, rămâne de văzut, dar fac un efort și ajung, și de data asta. Dacă sunteți pe Patreon, e posibil să avem o întrunire, nu cea din Fanzone, prin Fanzone oricum ne mai vedem, în afară de Fanzone, o să fie undeva, într-un lobby undeva, o să avem o întrunire, nu știu, 30 de minute, 45, o oră în care o să vorbim desigur despre cripto sau ce întrebări aveți voi. Deja sunt 10 persoane de pe Patreon care deja s-au înscris. Dacă ești pe Patreon, intră pe Patreon, vezi că ai link-ul acolo și trebuie să-ți completezi, nu știu, datele alea care sunt nevoie. Pentru ceilalți, probabil ne vom vedea în Fanzone, deoarece o să fiu pe urmă în Fanzone, începând, cred că cu ora 3, cel mai probabil, rămâne de văzut și apoi, desigur, mergem spre stadion din Fanzone. Bun, ai bile la meci? Da, am bile la meci, o să fiu la acest meci și pentru cei care nu au, țineți ochii pe UEFA, deoarece ar trebui astăzi, la un moment dat, comunicare foarte proastă, ar trebui să se mai pună în vânzare niște bilete. Știu că vor fi ale probabil de 175 de euro, 500 de euro, cred că astea vor mai rămâne cel mai probabil la vânzare, aia de la Prime și celelalte de la, cred, categoria 1, nu cred că vor mai fi altele. Bun, dar vezi? Și până și bișnițarii au cumpărat toate biletele la România la meciul ăsta. Bine, acum zic că mulți că ar fi fost belgienii care ar fi cumpărat, nu cred. Cred că bișnițarii, boții au cumpărat la meciul ăsta de s-au rupt, deoarece știau că demand-ul din partea României o să fie mare, ceea ce, a șocat și UEFA, era UEFA, a venit așa la federație, mai dați-ne tată bilete că nu mai avem, vin ăștia, iau toate avioanele, zis că avioanele acum, nu știu, zbor direct din București Munich, cred că vreo 2000 de euro, dacă mai iei, nu știu, o escală ceva, o duci la 300-400 de euro, dar totuși, înțelegi ce zic? Adică, România se ridică, fiți mândri că se ridică, nu mai suntem săraci, ce să vezi, nu mai suntem săraci, desigur pe muncă, adică n-am stat așa venit, să zicem așa, îmbogăția asta un pic mai așezată la noi, ce a fost prin muncă, dar se vede destul de clar că România nu mai e unde era cu 5, 6, 10 ani de zile și acum vede și Europa. Bun, forță Daniel Niță aici până la final și cu Daniel Niță și cu cripto și cu investițiile și cu tot. Din punctul meu de vedere v-am zis, iulie ar putea fi zona în care ne-am putea aștepta la un bottom pentru Bitcoin, poate pentru ETH avem un moment important până pe 2, ci că ar trebui să aprobe acel S1 pentru tranzacționarea Ethereum care s-a ținut mai bine decât Bitcoin și arată mult mai bine decât Bitcoin chiar în acest moment în care vorbim, doar ce nu a picat sub zona aia de 21 EMA deloc, a testat un pic și a făcut un bounce. Bitcoin s-a dus un pic sub zona aia, dar totuși și Bitcoin menține 21 EMA pe weekly și o să ne uităm imediat la asta. Mai e ceva important, am văzut că s-a aplicat pentru Solana ETF, interesant, aprobarea, nu cred că va veni, cel puțin nu anul ăsta, anul viitor e posibil, ne uităm să vedem la ce se aprobă futures-ul întâi, nu cred că se va aproba un
ETF spot pe Solana până când nu vom avea măcar futures aprobat pe Solana, dar rămâne de văzut, surpriza au mai fost. Solana a urcat destul de frumos după acel news și apoi a picat din nou. Ceea ce se arată că nu există încă demand, nu există, să zicem așa, volum care să mențină prețul peste zona aia de 160-165 de ani, nici măcar pentru Solana, care a avut un eveniment important, nici măcar pentru ETH, care are acum un eveniment important. Cred că suntem în reacumulare pe Bitcoin, pe acest ETH, posibil și pe Solana și pe altele. Multe formează bottom-uri în momentul de față și am mai vorbit, dar nimeni nu-i pasă, adică nimeni nu-i pasă. După ce Polkadot a stat în zona aia de jos 15 miliarde de ani, cui mai pasă că din nou este 5-6 dolari? Adică nu-i mai pasă nimănui să mai acumuleze regiunea respectivă. Probabil când îl vor vedea în 20, atunci din nou se vor gândi, mamă, Polkadot face drege nu știu ce, și atunci din nou probabil prețul va pica iar. Și acum sunt momentele, știți foarte bine cum merge în investiții în general, când oamenii nu mai sunt interesați, când nu mai este interes, acolo vrei să fii tu, în momentul ăla, nu în momentul când, asta fac deja 3, 5, 10x și apoi vii și tu, adică vii și tu, mamă, ce monedă cumpăr. Mai e încă o chestie, ai văzut la începeturile de pe Binance, nu prea au mai fost, asta din nou îți dă senzația că nimeni nu mai vrea să listeze acum token în momentul de față, deoarece așteaptă să vadă ce se întâmplă cu piața. Acum vine SOX 9 ăsta în iulie, așa că timingul nu este chiar atât de rău, deoarece iulie ar putea fi momentul în care am putea vedea un bottom, fie aici, fie un pic mai jos pentru Bitcoin, dar și pentru altcoin și apoi o remontadă, care, ce să vezi, după ce se termină campionatul european, e posibil să vină și acea remontadă. S-a mutat pe 8, da, pe 2 ar fi trebuit să fie, Gary a zis că dacă nu sunt gata e posibil să mai amâne încă câteva zile, deci nu se știe încă, ar putea fi săptămâna viitoare momentul ăla în care am putea vedea acel ETF în sfârșit aprobat, posibil să vină chiar la final de lună iulie, nu se știe, plus merge-ul ăla, ASI și cu Ocean, Fed Ocean și cu celălalt, da, care mereu Agix, așa, toate astea vor face ASI, deci ăsta probabil vine și el în iulie. Sunt câteva chestii acolo despre care ar trebui să fim atenți la ele. Ați văzut că acest FED a picat în ultima perioadă, a fost pump and dump pe el. Încă mențin ideea că ăsta după merge probabil să vrea cât mai jos posibil, pentru ca odată ce avem merge să fie pompat foarte, foarte frumos, iar să atragă atenția data asta cu o redenumire. Nu ASI, nu mai e Fetch, nu mai e Agix, nu mai e Ocean, sunt astea, e ASI, ok? E ASI care ăla pompează și e unul singur și acolo se bagă toți bani. Ciucă zvonul că CME pe Solana și ETF pe Solana se listează în același timp. N-aș zice. Ar fi greu. Am văzut că acum Cathie Wood se duce mai mult pe ideea, a renunțat fondul ei să mai aplice pentru ETF spot ETH și ce să vezi, s-a dus mai mult pe ETF spot Solana în momentul de față, că care avea mai multe gain-uri de câștigat. Uite Cathie Wood, o chestie, uite că în 2025 vin niște deblocări de la niște băieți, Alameda, ăia care sunt în pârnaie, mai au niște oameni care ar putea să pună presiune destul de mare pe Solana, dar se uită astea destul de ușor. Acum vedem dacă e vreo înțelegere OTC între ei să nu vândă pe spot, totuși la un moment dat cred că se va face un selling pressure. Acum, de ce n-a performat Bitcoin? E chestia asta, S&P-ul merge spre all-time high, Nasdaq-ul merge spre all-time high, Bitcoin nu merge spre all-time high, ci chiar este în corecție. Întrebarea este de ce, nu? De ce nu avem din nou corelarea aia pozitivă între S&P 500 și Bitcoin? E destul de simplu. Ține de acest spațiu, ține strict de Bitcoin ce s-a întâmplat, deoarece am văzut guvernul german care au vândut Bitcoin, am văzut guvernul SUA care a mutat din Bitcoinul respectiv, am văzut Grayscale care a vândut Bitcoin, am văzut Mangox care că din iulie începe să dea bani înapoi, desigur, și din Bitcoin acelor persoane care au fost păgubite în trecut. Deci toate astea au dus, să zicem așa, la Bitcoin să nu performeze odată cu bursa americană în același timp. S-a mai întâmplat, da, s-a întâmplat în 2022, chiar s-a mai întâmplat și în 2023, dar ce trebuie să înțelegi după toate astea, că Bitcoin a revenit, adică a stat în lateral, n-a făcut nimic, chiar a mers în jos, bursa americană a crescut, dar la un moment dat, lăguită așa cum e, s-a dus după bursa americană. De asta cred, având în vedere că bursa americană încă este strong, mulți analizi zic, mamă, vine o criză masivă, vindeți tot acum. Nu o cred momentan, posibil să întâmple, nu știu, mai târziu în 2025 acel moment. Până atunci, dacă bursa este stabilă, dacă Trump cică, să vorbim imediat, deoarece cred că în partea asta dintre democrați și republicani se va întâmpla
o chestie, mai ales la democrați. Nu cred că îl vor ține pe Biden, cu toate că până la final, știi cum e asta, până la final, nu cred că îl vor ține pe Biden până atunci, în noiembrie, când vor fi alegeri, doar ce nu știu dacă poate să ajungă până acolo. Asta e chestia. Problema democraților, ca să-l schimbe pe ăsta, să-l pună pe unul care să știe ceva, bă, nu prea au pe cine, asta e, că au făcut tot felul de puluri de-astea, bă, hai să o punem pe Michelle Obama, hai să o punem pe aia, pe aia, bă, Buttigieg, pe nu știu ce, bă, sunt mai praf ca asta, ca Biden în puluri. Adică Biden e cel mai bun momentan. Ce ar putea face? Ar putea face o mutare de tip Băsescu-Stolojan. Toți cei care sunteți aici un pic mai vechi știți ce s-a întâmplat atunci când Stolojan a zis, bă, sunt bolnav. Unde nu era bolnav? Îți dai seama, nu prea avea șansă de câștig versus ăla, zi mă, nu Joana, cum îl cheamă? Năstase. Și n-avea șansă să câștige versus Năstase. Și a zis, cine punem? Păi ne dăm bolnav și îl punem pe ăsta, îl punem pe Băsescu, că el vine din spate, are forță, nu știu ce. Asta vor să facă și democrații în momentul de față. Vor să facă un moment de tip Băsescu, Stolojan, numai că nu prea au cu cine. Singura lor șansă pe care eu o văd reală să pună în spatele lui Kennedy, toți democrații, și atunci ar putea fi o șansă reală. Da? Ca Kennedy să câștige versus Trump. În rest n-ar avea pe cine. Bă, mai bine ar pune o piatră în momentul de față. Să-l lase pe ăsta, pe Biden, măcar să mai poată să zică ceva. Dar ei asta ar vrea să facă și cred eu că e o șansă să se întâmple asta. Să-l pună, nu știu, să pune toți democrații în spatele lui Kennedy și atunci Kennedy ar putea avea o șansă reală. Kamala n-are nicio șansă, Michelle Obama n-are nicio șansă, aia n-au nicio șansă. Singura șansă este Kennedy Jr., singura șansă a democraților. Acum vedem dacă ăsta Biden duce, pare că vrea să ducă până la cap, acum îți dai seama, încă 4 ani, păi în 4 ani de acum încolo ăsta face pe el la conferințele de presă, n-ai ce să-i faci. Bun. Da, exact, Stolojan, ceva de genul ăsta ar putea să se întâmple, ar putea să se întâmple la o mutare. Ăștia din America, acum, democrații trebuie să uite la ce s-a întâmplat cu Băsescu și cu Stolojan în 2004. E foarte important pentru ei să analizeze momentul ăla, dacă vor să aibă o șansă. Nu permite legea să susțină un independent în SUA. Da, păi nu să fie independent. Acum mai e și o chestie de democrație pură, domnule. După ce CNN, desigur, a zis că nu putem da stream-ul ăla, că a vrut să protejeze pe Biden, ca lumea să comenteze, oricum a pierdut Biden acel debate, asta era destul de clar. Nu prea avea cum să câștige dacă nu putea să lege două cuvinte. Clar că e bolnav. Are ceva clar, adică nu știu cum se numea boala aia. Are sigur o boală autoimună care s-a văzut seara de cele mai multe ori, scleroză sau ceva. Boala aia ziua nu e, să zicem așa, prea nasoală, adică poate să fie ok, dar noaptea e mult mai nasoală decât ziua și s-a văzut asta pe acest debate care a fost undeva seara, noaptea, spre noapte, deoarece trag pentru următorul debate să fie undeva ziua, da? De asta. Deci clar că are ceva, acum nu știu cum a trecut toate testele alea ca să fie președinte. Bun, puteai face live pe X. Da, deci asta, democrația, la democrație. Democrația, vezi, nu e chiar așa. N-am putut să facem acel live, să vorbim și noi despre ce s-a întâmplat acolo, nu s-a putut. Acum, dacă ăsta Biden, să zicem că se dă bolnav, bă, să dă bolnav, nu mai poate să ajungă, să îmbolnăvește, zic că ăștia nu mai poate, bla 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 bla. Ce se întâmplă după? Se face din nou, deci o întrunire, iar se votează în fiecare stat? Bă, nu. Nu, poate să pună prin lege, dacă e nevoie, poate să pună democrații pe cine vor ei. Democrație, tată. Deci e o lege, e o chichiță în lege. În caz că ăsta nu mai poate să candideze câteva luni înainte, de asta nu-l scoate acum. Câteva luni înainte, bă, poate să pune ei pe cine vor. Adică la lege, pe ăla, de pe stradă, pe ăla, bă, tu du-te, tată, du-te acolo, nu te-a votat nimeni, dar stai acolo. Deci cred că asta e mutarea. Așteaptă ca să intre în zona aia de legalitate, ca ăsta să dea rănit, domnule, că nu mai poate și să vină ăla și să zică noi îl punem pe ăsta, ne punem în spatele lui că nu știu. Cea mai bună mutare ar fi Kennedy Jr., dar nu știu dacă o să se întâmple. Ar putea. Acum asta Kennedy Jr. Cred că a zis și el că ar vrea. Adică ar vrea să ducă la democrat, să fie candidatul partidului democrat și cred că ar avea o șansă. Măcar ar avea o șansă împotriva lui Trump decât ăsta.
Ar mai fi ăla, moșulică, cum îi zice mă, dar ăla nici ăla nu vrea. Nici ăla nu cred că mai vrea să candideze. Pe ăla l-au furat Bernie Sanders. Ar mai fi Bernie Sanders care ar mai avea, să zicem, o șansă împotriva lui Biden, dar pe ăla l-au furat de fiecare dată la toate alegerile astea locale. Pentru cine să fie ăsta candidatul desemnat de bă, mereu l-au furat, mereu. Să dădea unul rănit, zicea că eu cu ăla, nu mai mă dau eu rănit și Bernie pierdea mereu. Fiecare în ultimii 3-4 alegeri mereu era primul că el este și pe urmă l-au secat. La orice. Nu mai cred că vrea niciodată asta. Bun, când sunt alegeri, noiembrie ar trebui să fie, din câte țin o minte. Bun, trebuie doar să repete ce îi se dictează Rechin, ce pare de VDT DAO. Are capitalizare mare, nu știu, trebuie să ne uităm să vedem ce face. Ce faci ULD Daniel? Portofoliu de risc, o mică parte portofoliu de risc, deci nu are un impact mare. Dacă se duce mai jos, posibil să mai cumpăr. Știu că developările vin după 20 iulie, deci ar mai avea ceva timp așa, să urce un pic ca să putem să scoatem ceva din el. Screloză, nu știu ce are, ceva are, dacă te uiți la el, clar că ceva are. Bun, hai să mergem aici să ne uităm un pic, să vedem ce se întâmplă pe piață. Dar înainte, dacă vă place, aveți aici desigur butonul de like. Îl găsiți frumos aici, puteți apăsa butonul de like aici frumos. Aveți toate linkurile în descriere. Nu uitați că avem un sponsor pe acest canal, cei de la XFi, îi găsiți aici, exchange românesc. Eu cumpăr, vând prin ei, n-am avut niciun fel de problemă. Desigur aveți și danielniță.ro și o să vorbim imediat de pe danielniță.ro ce s-a întâmplat cu Biden și Trump. Am scris un articol acolo și o să-l vedem imediat. Aveți aici NordVPN-ul, dacă vreți oferte, chestii, aveți aici. Bybit-ul îl aveți și pe el pentru tranzacționare pe futures. Aveți aici ceva cu Beach Please, o campanie cu Beach Please, o puteți găsi dacă accesați acest link. Desigur, eToro pentru ETF-uri, acțiuni, toate cele, Trezor, Ledger și celelalte lucruri de aici. Așa arată Bitcoin momentan. Hai să vedem dacă putem să-l găsim. Iar de pe 24 iulie are deblocări în fiecare zi. Da, 24 iulie, deci după 20. Până atunci mai e un pic, mai e. Bun, de obicei SpaceX are o cădere de minus 10% pe finalul verii până prin octombrie-noiembrie. Ar putea, da, să zic că iulie, cel târziu spre final, ar putea fi bottom-ul pentru BTC, care arată așa în momentul de față și o să-l analizăm imediat. Deci Bitcoin arată așa, ca și un mic overview. Momentan weekly-ul rezistă, dacă ne uităm aici la zona de 21 EMA, putem să vedem că rezistă zona asta 61.387, dacă ne uităm, da, 61.386.2. Ar trebui închiderea de săptămână să se facă peste zona respectivă, dacă nu chiar am putea avea probleme. Sub 60.000 închidere de weekly ar putea confirma niște lucruri nasoale pentru BTC cu un target înapoi în zona de 49-50.000 dolari. Momentan încă nu suntem acolo. Pe nivelul ăsta de weekly încă taurii sunt în control, aici se poate observa în continuare, chiar dacă sunt un pic strâmtorați, sunt un pic strânși, să zicem așa, de trend, încă sunt în control în zona aia. Daily-ul nici el nu arată așa de rău. Dacă ne uităm, a pus o bază în regiunea asta de aici de mai multe ori. Nivelul ăsta care trebuia să țină pentru Bitcoin, suportul ăsta foarte, foarte frumos de la 60.163 a ținut și pare că de speranță să testeze măcar regiunea de 64.000 în perioada viitoare. Vedem ce se întâmplă de acolo. Volumul nu este nici el impresionant aici pentru Bitcoin. Ne mai uităm un pic și pe monthly aici pentru BTC. Frumos monthly-ul 61.691. Monthly-ul bearish ar fi sub zona de 60.800. Regiunea asta de aici pare că luptă. Nimic extraordinar, stăm în range-ul ăsta de 1, 2, 3, 4. 4 luni, chiar jumate dacă e să o luăm așa, în regiunea asta în care nu s-a întâmplat absolut nimic, dar dăm o șansă taurilor, deoarece după o mutare de genul ăsta, asta poate fi destul de ușor reacumulare aici pentru ca ulterior să vedem mai sus. Acum, e o chestie interesantă aici. Dacă nivelul ăsta ține, să zicem, chiar și cel de 50.000, poate cine știe găsim o capitulare în iulie în 50.000, cu toate că momentan nu avem acel scenariu atât de reliefat pe masă atâta timp cât Bitcoin stă peste 60. Dar dacă venim în 50.000 și facem aici o reacumulare în regiunea asta de jos, ar putea fi asta baza pentru următorul bear market? Asta e o întrebare pe care multă lume nu o pune în momentul de față. Eu aș zice că da. Eu aș zice că dacă Bitcoin merge de aici și reacumulează și încă sunt
sunt probabilitățile mari pentru asta, ca Bitcoin să se reacumuleze fie regiunea asta, fie un pic mai jos și ulterior să se testeze 100-150.000 de dolari. Este asta, zona asta între 50 și 60.000 ar putea fi o viitoare bază pentru următorul bear market. Nimeni nu se gândește la asta, cum nimeni nu se gândea la acest lucru aici, în regiunea asta. Ar putea fi 15-16.000 o bază pentru Bitcoin în cască sau 19.000, ceea ce din nou s-a întâmplat în regiunea asta. Ar putea fi următoarea bază pentru Bitcoin aici, zona de 58.000 dacă mergem în range ăsta. Eu zice că da. Zice că dacă Bitcoin îți face reacumulare și merge în zona de 150.000, cred că zona asta de aici ar putea fi următoarea zonă de bear. Acum mai mult se zice, băi, istoric a luat mai multă cădere, că dacă e să facem o mică extrapolare din 150.000, ar fi doar un minus 59-60%. Da, cred că Bitcoin nu va mai fi atât de volatil cu timpul. Adică nu cred că vom mai vedea un minus 80, minus 90% pentru BTC ca în cazurile precedente. De exemplu, aici, vedem cât am văzut din top, pentru Bitcoin am văzut. Uite, deja aici putem să observăm că nu este aceeași cădere. Am avut minus 77% față de 80% data trecută. Da, de asta poate am putea vedea ceva între zona de 50, poate 60% pe următorul bear market, care din nou ar face sens. Acum îți dai seama că nici mutarea asta nu o să mai fie atât de mare cât a fost aici. De asta un 150, 100 și 150.000 ar putea fi zona și apoi un minus 60% te arce înapoi în zona asta, în care din nou ai putea face o reacumulare pentru următorul ciclu. Dar e din ce în ce mai greu, adică dacă Bitcoin merge aici în nivelul ăsta și apoi găsește un bear market din nou în nivelul ăsta, ar putea dura 5 ani de data asta, numai slow bleed în regiunea asta până când se reacumulează în range-urile astea de jos pentru a încerca mai sus, adică o să fie din ce în ce mai greu ca Bitcoin să urce rapid cu timpul, deoarece capitalizarea și fluxul de bani, ok, care trebuie să fie infuzat în acest asset ca să poată să urce mai sus. Acum Bitcoin are și chestia asta că dacă n-ai monede suficiente, n-ai nevoie de un capital atât de mare. Dacă n-ai monede suficiente pe exchange, ceea ce Bitcoin nu prea mai are în momentul de față. Dar când vor veni acele monede pe exchange, nu va fi greu ca Bitcoin să ducă și mai sus atât de rapid. Și de asta zic că următorul bear market nu va mai fi atât de agresiv în jos, va fi pe un termen mai lung, poate un 5 ani de zile, cu o cădere mai mică și mai greu de urmărit ca preț, ok? Mai mult de urmărit ca hype, dar o investiție mai stabilă și mai reală, mai ales pentru investitori, să zicem așa, mai așezați, cei care vor să facă, nu știu, 40-50 de ani, mai așezați, ea vor să zică, mă, uite, în sfârșit pare că nu mai văd volatilitatea asta mare și îmi place ce văd acum pentru Bitcoin. Cam în zona aia am putea ajunge, ok? Deci de ținut cont regiunea asta de aici, având în vedere că suntem în range-ul ăsta de 4 luni, am mai făcut Bitcoin ceva similar, dar am mai făcut, dacă ne uităm aici, am mai făcut range-urile astea, de aici, a făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6, vreo 7 luni până când a picat în capitularea. Mai face de multe ori chestii de genul ăsta BTC. Deci BTC-ul nu văd o problemă cu el structurală, chiar dacă merge mai jos, v-am mai explicat, o să fiu buyer în regiunile astea de aici în caz că testează 55 EMA-ul, dar în primul rând vreau să dăm sub 60.000 weekly. Până atunci nu mă hazardez ca hazard să zic, bă, știi ceva, urși sunt în control aici. No way. Adică dacă te uiți, a făcut week în regiunea asta, și un pic mai sus decât precenta. Da, weekly sub 60.000, putem discuta că da, probabil se gresc foarte mult ca să salvezi din 55 EMA la 49.000, unde din nou, repet, pentru mine personal, și nivel de buy, și nivel de swing, și nivel de trade, orice vrei tu, ar putea fi nivelul ăsta de aici, între 48-49 și nivelul de 44.000 istoric, ok? În care, dacă ai suficient răbdare, ți-ar putea aduce niște gain-uri destul de frumoase înapoi în regiunea de 56, poate 60.000, poate cine știe all-time high. Acum rămâne de văzut. Bitcoin încă bine structural, nu e niciun fel de problemă. RSI-ul pare că vrea un pic mai jos aici dacă ne uităm pe weekly, la fel și stocasticul, ceea ce este frumos aici, ok? Și poți să zici, băi, RSI-ul arată bearish, stocasticul arată bearish, dar totuși poți să faci caz că poate să existe o divergență bullish aici în formare pentru Bitcoin, în care putem să vedem că RSI-ul s-a dus mai jos, prețul îți menține foarte, foarte frumos regiunea asta de aici. Acești indicatori s-au resetat în momentul ăsta sau sunt pe cale să reseteze. Nu de tot, putem să vedem MACD-ul că a căzut. Prețul nu s-a dus spre nivelurile astea de jos. La fel și RSI a tot căzut. Bă, dar prețul n-a picat sub regiunea de 60.000. Ok? Ceea ce sunt bune, mai ales stocasticul care arată cel mai bine aici, deoarece ți-a făcut un reset total în zona de 95, unde era super overbought aici, mult prea cumpărat.
stat, aproape până în regiunea asta de jos de aici, ok? 20, fără ca prețul să aibă un impact major, nici măcar de 30%. Dacă ne uităm aici la Bitcoin din topul ăsta format în 73.000 și un pic, până aici s-a făcut minus 20%. Minus 20 face de cazurile precedente când lua minus 30-35%, ceea ce bine încă structurat. Știu că arată, să zicem așa, plictisitor, chestii, dar bă, așa se întâmplă dacă vrei să fii în investiții, trebuie să știi să treci prin momente de genul ăsta, nu doar prin momente bune pentru tine. Ce am ratat, nu ai ratat mare lucru, am făcut o mică incursiune aici pe BTC, facem un mic overview și apoi vorbim despre niște lucruri cheie, vorbim despre stocks nou și vorbim un pic despre macro, despre ETF-uri, despre inflow, despre ce am putea vedea un pic mai târziu și despre ciclul ăla de care toată lumea s-a așteptat și a făcut iluzii la început de an cu acel fake all-time high, ok? A fost fake all-time high? Bă, a fost fake all-time high. Mai bine să zicem așa, nu se întâmpla și eram sub all-time high și nu ne cream speranțe sau nu știu, ziceți voi pe aici. Azi dăm un bubbles imediat și imediat vorbim despre stocks nou și vreau să văd și opinia voastră despre stocks nou și o să vă zic și pe a mea, desigur, ca de fiecare dată, cum am făcut și la celelalte care s-au listat. BTC face mișto de noi. Zice că face mișto de noi. BTC a mai făcut asta de multe ori. Lumea uită cât de repede poate să crească BTC. E la fel ca aici. Dacă ținem cont de regiunea asta, ca să ne întoarcem un pic la Bitcoin, când era aici în zona asta de bottom și a urcat undeva în zona de 30.000, în zona de 26.000, multă lume a uitat, bă, mergem, facem, nu, că e bearish, că nu știu, și apoi s-a întâmplat asta, în câteva candele, hop, s-a dus de aici, adică lumea uită, asta a mers de aici din martie până în octombrie, deci din martie până în octombrie a stat aici, adică n-a stat puțin, vezi aici în martie, bam, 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 septembrie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, vreo 6 luni a stat aici în regiunea asta, cu toate că am mai avut câteva raliuri, dar n-am făcut mare lucru. Apoi s-a mai făcut un dip în range-ul ăsta care ar putea fi similar și acum. Adică ai putea vedea în iulie încă un dip sub zona de 58.000 care să zică că azi terminat, mergem în 40-50 și apoi se întâmple asta, ok? Că așa face Bitcoin de cele mai multe ori și o să vezi cât de rapid se întâmplă din nou treaba. Aici pare destul de similar cu cazul ăsta de aici la început de 2023, cât de cât similar aici a stat. Mai multă vreme putem să vedem că daily ți-a găsit corecții, ce corecții ți-a găsit aici, să vedem. Da, 19% aproape, total a fost 19,2%, acum avem 20%, deci vedem că ți-a stat în range-ul ăsta până când hop. La fel și aici, nu prea am cum să fiu bearish, chiar dacă ăsta pică un mai jos, n-am cum să fiu bearish. Dacă îl văd că se tranzacționează sub 50.000 o perioadă, atunci putem vorbi de chestii, până atunci nu. Caspa, da, am văzut că Caspa și-au găsit niște investitori de ăștia puternici, au făcut all-time high, din nou este un punct bun în piața, Caspa a făcut all-time high, înseamnă că am putea relua ciclu. Știți foarte bine, Caspa a fost printre primele care a performat și apoi am văzut un mini altcoin season la început de an când toate astea noi au decolat. Caspa performând din nou, ia acolo un punct bun. Ne uităm și la dominanță imediat și la toate celelalte. Nu uitați să rupeți butonul de like, zice aici Smoke Black, foarte, foarte bine. Dacă vă place, dacă nu vă place sau nu vă regăsiți, nu-l apăsați că nu vă obligă nimeni, dar conținutul este gratuit și lucrul ăsta puteți să-l faceți dacă vreți și voi să apăsați butonul de like, să dați share la acest live masiv, da? Bun. Deci asta pentru Bitcoin. Mergem și ne uităm un pic aici. Revenim la ceilalți indicatori și mai vorbim despre Bitcoin imediat. Hai să vorbim un pic ce se întâmplă aici pe piață overall. Putem să dăm ordi undeva la minus 3,7%. Să ne uităm și pe weekly și pe toate cele. Adjustment minus 5%, Bume minus 3,4%, Ondo aici 2+2%. Ăsta nu vrea să pice deloc, 1,16%, încă nu vrea să pice sub zona de 1. Am ceva idei să acumulez ceva Ondo, cred că s-a ținut foarte bine. Având în vedere că s-a ținut foarte bine, când piața își va reveni, ăsta va performa extrem de bine. Ceva care se ține bine în căderi va performa bine și după. Un caz concret este Chainlink în 2019 care a performat foarte bine chiar când piața pica vreun an de zile și apoi când piața și-a revenit Moon Baby. Deci ăsta clar deținut pe un radar de la extins cu binoclul de la cu zoom in. Ok, acest Ondo. WIF aici pe cădere, meme-urile un pic suferă, dar e normal după ce au avut atât de mari raliuri, până și Pepe, până și Bonk, până și Bume și WIF și aici Brett. Pare că suferă un pic. Ordi aici vine în sfârșit într-o zonă mai omenească, zice că da, mai ales spre 30 sau sub 30 vine într-o zonă super omenească aici. Teta încă menține 1.5, nu-i punem pirostria, atât timp când nu ține 1.5, 1.4, nu face altceva decât să-ți reacumuleze fosta rezistență pe care a avut-o multe luni de zile sub zona asta de 1.5, 1.4, mereu era rejectat de la zona respectivă, e normal să găsească ceva suport acolo.
Care e faza cu Stocks No pe Multivers? Sunt în urmă cu știrile mai mult Macelav. Sergiu, imediat vorbim. Azi e ultima zi, dacă aveți Gold, să participați la launchpad-ul la Stocks No. Ați văzut că cel de la Tada a fost unul foarte, foarte bun, cu toate că 50% dintre cei care au răspuns pe Twitter, și o să punem și de data asta același pool, se așteptau ca Tada să nu performeze atât de bine cât a făcut-o. Și v-am zis că Tada probabil va face minim un 5x ulterior, dacă e să o luăm așa, a făcut 20x, doar ce a făcut 60 din cenți din 2 cenți ăla din Launchpad. Vedem data asta ce performanță e Stocks No. Zice că poate nu atât de performanță bună la listare cât a avut, să zicem așa, ăsta Tada, dar poate pe termen median nu mai bine și vă zic imediat de ce decât Tada și toate celelalte care s-au listat, ok? Bun. Dar înainte mergem să ne uităm la piață și imediat revenim aici la Stocks No. Bun, OKB-ul îl vedem aici, DYDX 0.8, Solana 0.6, FTM-ul 2.3 pe urcare, PIS-ul aici undeva 31, m-ar mai interesa PIT la 20, am și Chainlink un pic, am și PIS un pic, aș vrea ăștia doi să fie pe partea asta de oracole, să fie bine acolo. E-Gold nu se regăsește în cel minus 1.9, chiar că vine Stocks No, poate săptămâna viitoare vom vedea ceva urcare aici. QNT-ul minus 0,7 din nou în regiunea de reacumulare macro, mai ales sub zona de 80 aici pentru QNT, între 80 și 50 reacumulare macro. SEI-ul vine la lucruri omenești în sfârșit aici după ce urcase spre $1, în sfârșit zona de sub 33, 20-30 ar putea fi un început real pentru cei care sunt interesați de SEI pe DCA. Din nou, nesfa financiar, doar ce aș face eu dacă aș vrea să cumpăr SEI. În sfârșit mi se pare că vine și Axelar, și SEI, și TIA. Bă, toate astea vin în sfârșit la zone reale, adică realiste, în niciun caz ce era cu ceva timp când toate erau super sus și v-am zis că poate nu e o idee bună să băgați toți banii și să începeți poate doar DCA pe ele, nu să băgați toți banii odată în ele. Bun, ce mai vedem? BNB-ul s-a ținut bine, se va ține bine în continuare. Am văzut că cei de la Binance au câștigat acolo o mică speță în procesul pe care l-au cu SEC-ul, s-au mai ridicat niște capete de acuzare, probabil CZ va mai sta la închisoare doar câteva luni de zile și va ieși și vedem ce se întâmplă. Atunci cel mai mare holder de BNB, cred că acum nu știm sigur, dar că 70% din supply e menținut de Binance, dar asta nici n-a picat BNB-ul atât pe acest bear market, ok? Deoarece supply-ul e cât de cât controlat acolo. Acum pot să zic și bine și rău, depinde cine deține supply-ul ăla. Binance n-a avut nevoie să vândă, ăsta CZ n-a avut nevoie să vândă, moneda n-a picat, adică asta e destul de clar și asta e bine. Deoarece s-a ținut foarte, foarte bine și vorbeam de monede ca să o ținut bine pe bear, care vă performa foarte bine când își va reveni bull market-ul. Își va reveni, mă, bull market-ul sau nu? Mai aveți dubii că revine bull market-ul? Are cineva dubii de aici că mai revine bull market-ul? Nu știu. Întrebare. Se poate. Probabil se poate să mergem 5 ani în bear de acum încolo și să rec baby angelii toți și să ne mutăm sub pod. Dar nu e o probabilitate reală, zice momentul de față. Niște limonadă. Aici nu e la fel de ca în România. Era vreo 20 de grade mai devreme, chiar a început să bată vântul și în Germania nu se plec mâine sau pâine la fel, o să fie ploaie cel mai probabil. În România am înțeles că din nou e urgie. Bun. ZK îl vedem aici în top 100 și pe el. Asta ziceam că zona aia de 12 10 ar fi relevant. Acum a făcut un bounce aici și a urcat. Nu știu, e complicat. E sub 1 miliard capitalizare din nou ăsta, dar avem foarte, foarte multe lucruri similare cu ZK Sync. Adică, asta e problema aici. Capitalizarea clar este mică, să zicem așa, în comparație cu toate celelalte și toate contracandidatele lui ZK Sync. Dar realist ar fi poate sub 15 ăsta și a fost la un moment dat în timp pentru ZK Sync. Nu știu, nu m-aș arunca pe ZK Sync acum, am eu altele pe care le-am pe listă, nu neapărat pe ZK Sync, dar să zice sub 15 poate, dar am deja prea multe în portofoliu. Injective aici 22,65, mi-a luat poziția pe Injective în zona de 21, aia vând în 38, momentan nu m-a interesat, dacă îl văd sub 15 poate mai mult ceva, poate nu. Dacă se întoarce peste 32, să zicem din nou în 38, iar o să vând o parte, deoarece mi-am mărit poziția pe Injective și pot să marchez un profit un pic mai mare de data asta pe el, dar am răbdare. TIA la fel vine spre zone bune, în sfârșit, după ce a fost aplicat din $2 sau 1,5 cât a fost adus în 20, în sfârșit acum vine înapoi, s-a întors tren în gară în regiunea asta, ceea ce este bine, dă din nou șansa celor care vor să investească în Celestia să poată să facă la un nivel un pic mai jos.
Șerban Constantin, primul tău super chat, mersi de cei 12 euro, mersi. Bun, putem să suntem aici, Celestia 1,2, capitalizare încă mică, având în vedere ce poate să facă piața dacă își dă drumul la un moment dat și vedem influx de capital în aceste altcoin-uri, încă o capitalizare mică aici la 1,2 miliarde, asta ar putea lejer să facă un 10 pe acest bull. Mai o chestie, de ce cred că până la final va veni un mini altcoin sau un altcoin season? Mini îl numesc pentru că poate nu va fi pentru toată piața, ci va fi undeva la 40% din piață, dar cred că pentru aceste monede, să zicem așa, în care acești investitori mai mari, VC-urile și toți ăștia mai mari sunt acolo băgați, cred că au experimentat prima parte de bull, asta clar, numai că deblocările vin mai târziu. Pentru Celestia, de exemplu, deblocările alea vin undeva în octombrie-noiembrie. Acum, ăștia, ca să poată să decarteze, ce fac VC-urile de obicei sau cei care investesc în companii sau ce? Bă, investitorii, ce fac ei? Ei intră ca să iasă, e destul de simplu, adică nu intră ca să țină, să dea mai departe, să facă profit, să plece mai departe. Bă, dacă vor să iasă, de unde găsesc lichiditate? Păi trebuie să o facă, trebuie să facă lichiditatea aia, prin hype, prin market maker, prin anumite chestii. De asta de cele mai multe ori se întâmplă aceste altcoin season, nu deoarece trebuie formată lichiditate. Ăia trebuie să iasă la un moment dat și dacă n-au lichiditate, n-au cum să iasă. Unii poate mai ies OTC, adică nu neapărat vând pe spot, dar unii poate vând pe spot. Bă, trebuie să creeze într-un fel lichiditate, trebuie să creeze hype. De asta cred că s-au investit foarte mulți bani de VC-uri până acum. Mulți au monedele alea blocate, vesting-ul ăla pe care l-au, poate Celestia n-au la 10%, nu știu, în octombrie, n-au tot, să zicem așa. De asta se creează ciclul ăsta de hype, pentru ca ei să aibă posibilitatea aia să facă din nou distribuția respectivă. Acum, retail-ul s-a mai învățat un pic, de asta meme coin-urile au performat, doar ce au zis, bă, de ce să mai investim noi în moneda asta când vin aia și ne dau rec baby peste noapte. Clar că ceva, undeva, ar trebui să se schimbe la un moment dat, dar nu văd nici data asta diferită. Cred că lichiditatea aia care s-a format în memecoin-uri se va duce ulterior și spre zona asta de altcoin-uri, mai ales că aceste VC-uri, clar, ele intră ca să iasă. Că vorbești de VC-uri în cripto, că vorbești de VC-uri în spațiul tradițional, oriunde, ăștia intră ca să iasă la un moment dat, dar au nevoie de lichiditate ca să poată să iasă, ok? Bun. Acum, e vreun semn, am mai vorbit cu oameni, e vreun semn că vin din nou înapoi să mai investească acum? Nu. Vă zic eu când au investit în 2022-2023, că s-a văzut activitate, under the radar așa, s-a băgat în proiectele astea care s-au listat, în Celestia, în Sei, în toate astea, așa pe sub radar. Au mai investit în 2023 un pic spre final și început de 2024, dar mai puțin, a dus toate proiectele care s-au listat pe Binance și acum moarte, nu mai mișcă nimic pe partea aia de VC-uri. Acum toată lumea se așteaptă să vină înapoi valul septembrie, august, final septembrie, că atunci se întorc și traderii la muncă, că de-aia nu mai avem nici volume, nici nimic și toate astea, acum toți sunt pe bărci, pe chestii, pe trestii la campionatul european, bla bla bla. Se întorc ăia undeva august-septembrie și atunci se întorc și VC funds și apoi se întâmplă planul și atunci probabil se întâmplă din nou urcarea, plus potăire de dobândă, plus un Trump care vine, plus pe ceva care să ducă din nou hype în piață. Cel puțin așa o văd. Acum vedem cum se va desfășura treaba, planul trebuie să fie făcut, trebuie să aveți clar ideea în ce portofoliul meu, credeți-mă că o să fie bombă, mai am câteva de acumulat, dar dacă vine chestia în septembrie, octombrie, noiembrie în zona respectivă, portofoliul o să fie bombă planetare și clar că o să încep să retrag, ok? Clar că o să încep să retrag momentele de genul ăla sau poate 2025 la început, rămâne de văzut, dar asta zic, banii ăia să zicem încă nu îi vedem că mută momentan, posibil să mute undeva octombrie, august, de asta zic că iulie ar putea fi bottom, să dai așa un imbold și odată ce văd și investitorii bottom astea, din nou vine un flux similar cum am văzut la începutul anului, la final de an, cu listări, cu chestii, să dă drumul din nou la conductă, blam bam bam și investitorii instituționali și investitorii de VC și retail și toate astea, o să fie frumos, ok? O să fie frumos și cred că probabilitatea e să vedem asta, ok? Bun. Dar de asta am zis că se întâmplă un altcoin season, deoarece trebuie să creeze lichiditate. Sunt deja investitorii care s-au băgat ăștia pe VCs și ei trebuie să iasă la un moment dat în timp și trebuie să creeze lichiditatea respectivă. Bun. Mai departe. Render aici undeva la 1,5 pe urcare, render încă mai am avut o parte la 11, 14, 2, în regiunea n-am reluat poziția, n-am reluat momentan, la fel și la Aurui v-am vândut o regiunea de 38, n-am reluat poziția, stau liniștit, încă mai am lichiditate, cât?
Cea mai scăzută lichiditate din 2020. Breaking news, aud mâine până Binance cea mai scăzută lichiditate din 2020. Da, așa este. Mai am 20% lichiditate, ceea ce este low pentru mine, cu toate că, din nou, repetăm nivelurile de risc de care am vorbit. Trebuie să vă știți nivelul de risc. Nu există plânsete, nu există scâncete în investiții dacă ți înțelegi nivelul de risc. Există plânsete, scâncete și nu mai am chef și de asta dacă nu îți cunoști nivelul de risc și nu te cunoști pe tine. De asta piața se joacă cu tine mereu, ok? Cum vrea ea, stânga-dreapta ca la tenis în fiecare dată, de fiecare dată. Nivelurile de risc sunt destul de simple. Ai nivelul risc maxim în care acolo în momentul de față mai ai nevoie de lichiditate, bă, și acolo zice că da, între 5 și 10%. De ce? Am mai explicat-o, da, am mai vorbit cu oameni și pe la 1 la 1 și pe la toate astea pe care le mai fac. Nu că eu sunt cu risc ridicat, n-am nevoie de lichiditate și mereu le explic, bă, ești cu, zicem așa, cu nivel ridicat. Dacă piața pică, ce faci? Te uiți la ea, chiar că ai nivel ridicat, ce faci? Te uiți la piață că pică, las că se întoarce, las că faci. Așa că mai ești tu un 50% acolo, bă, când piața pică la loci, ok? Deci, în opinia mea, și aici nu e niciun fel de sfat financiar, pentru momentul ăsta din piață, chiar dacă ai un nivel de risc ridicat, adică foarte, foarte ridicat, tot ai nevoie de un 50% lichiditate în momentul ăsta. Acum, dacă ești un investitor cu risc median, la median ar trebui să fie între 20 și 25%, acum o lună, două era între 25 și 30%, acum ar fi trebuit deja să alungi încă vreo 5, măcar 5, poate 10% din capitalul respectiv și ar trebui să fie pentru un risc median, în momentul ăsta 20%, unde și mă aflu și eu. Acum depinde și în ce investești, că dacă ai un risc median și investești, nu știu, tu crezi că ai un risc median și investești doar în altcoin de top 200, ăla nu e un risc median, crede-mă. Un risc median vine pe un portofoliu în care ai poate și Bitcoin și Ethereum sau doar Ethereum, o mare parte, trebuie neapărat să fie ambele, cum am eu în momentul de față. Depinde foarte mult cum vrei să te poziționezi, dar din nou ar trebui tot să ai un 20% acolo în momentul de față. Acum, pentru un risc scăzut, destul de clar, ar trebui să ai între 25-30% în momentul de față. Da, acum ceva timp trebuia să fie 35%, dacă mai țineți minte live-urile din trecut. 35%, riscul tău e scăzut, bă, tu nu vrei să te asumi, nu știu, nu poți cu volatilitatea, vomiți, asta, nu-ți place, riscul tău este scăzut, ok? Nu e niciun fel de problemă, totuși ar trebui să ai, dacă riscul e scăzut 30-35, în caz că piața pică, unde ne aflăm acum? Că asta diferă, dacă vorbim peste 6 luni de acum încolo, poate să fie total diferit din punctul meu de vedere, ok? Bun. Bun, ce zici de Ave? Îmi place, cred că și va da drumul la un moment dat, de asta l-am și în portofoliu, s-a ținut bine acum. Stabilitatea e bine și din punct de vedere psihologic, da, și chiar și la cei cu risc high, adică am văzut oameni cu risc high care pe urmă au luat o razna, că a picat piața, zic, păi unde e riscul high? Vezi, și la risc high trebuie să ai acel nivel de lichiditate. Bun, hai să mergem mai departe aici, trece timpul repede și începe și meciul. 0 aici pe plus, 0. Layer 0, vedem 3.27, ăsta cred că de-abia s-a listat, nu captează 300, da, n-aș intra în pampul ăsta în niciun caz, adică în așa ceva, chiar că aș vrea, l-aș ochi în $2, 2,1, 2,2, poate, sau sub regiunea respectivă. OM, din nou, ăsta s-a ținut bine, mantra apărat, dar acolo clar, cu oceanul, ar trebui să fie și ăsta, ULD și-a luat minus 10,7, 2,45, poate mai adaug ceva la el, în caz că se duce sub 2. Pentru a vrea să dau exit în momentul când face un bau. Axelar și ăsta, am fost foarte aproape să iau puțin și pe Axelar, dar și ăsta a picat vreo 80%, țineți cont. Era Axelar la $2, acum îl vrem, nu, acum îl vrei, poate, când e în zona asta de aici, 0,5-0,6, destul de realistă regiunea asta pentru Axelar, mai parte de bridge-ul ăsta destul de bine. Aevo aici încearcă un bottom în zona de 40-50, încearcă, dar nu sunt sigur că îl formează. Ne mai uităm la asta pe Binance, cred că vor forma bottom și cred că vor face moon la un moment dat. Ok, cred că din regiunea asta de bottom vor face 50x la un moment dat, toate astea de pe Binance când vor reveni market makerii în forță. Eu se ține binișor, totuși un pic cam sus, e pe toate astea, nu știu, e AI, depin, toate astea împreună, asta IO 3.32, un 2,5 poate, dar vreau să văd o structură, că nu intru într-un cuțit în cădere niciodată. Ok, cam așa arată piața. Acum, ajung despre SOX 9, nu? Așa mai aici câteva date. Cum va performa SOX 9? Întâi, dați voi pe chat, ok? Cum crezi că va performa? Bine, rău? Ok? Bine sau rău? Mă refer la rău sub nivelul de launchpad, nu? Asta ar trebui să fie rău, adică la listare, băm, să nu facă nimic sau să facă doar nivelul de launchpad. Cum va performa?
A urmat seminar cu Tada, care a ajuns Tada, a fost 2, Chen s-a dus în 6, din 6 s-a dus în 60 imediat după. Cum îl vedeți voi, cei care l-ați mai analizat, cei care m-ați făcut și apoi îmi dau și eu cu opinia, similar cum i-am dat cu Tada. La câte monede ai tu? Nu avem noi toți la un loc monede, dacă cât sunt aici, am suficiente monede, de orice vrei. Mun, zice Sergiu, bine, bullish, rău, zice Balaura și cu performanță, așa, în momentul bun în piață. Nu neapărat, asta zic, dacă se formează bottom-ul acum, ar putea, pe termen, să zicem, un pic mai median să performeze bine. La început, poate ai dreptate că iulie, poate n-ar fi un moment, să zicem, august, septembrie, sau când piața ar fi mai în hype, ar mai putea fi. Mai rău decât Tada, s-a dus hype-ul pe base, acolo s-au mutat developer. Da, s-a dus un pic hype-ul pe base. Bine pentru listare și după Ciao Bello. Nu-s de acord aici și zic imediat de ce. Se vor vinde enorm de multe etichete în Launchpad, după care lumea va cumpăra și la listare. În trecut sunt mai multe mecanisme de burn și utilizarea tokenului. Vlad P. are dreptate, deci imediat intrăm să vă spun de ce sunt mai multe motive aici pentru care poate nu vei vedea să zicem, acel mega pump și apoi dump pe care l-am văzut la toate celelalte proiecte, să zicem așa, pe Launchpad. Nu neapărat toate, dar sunt câteva chestii aici. Una dintre chestii este că cei din private au blocat vreo 6 luni, dacă țin eu bine minte. Deci cei din private nu pot vinde 6 luni, cel puțin. Singurii care pot vinde sunt cei din Launchpad, care au deblocări până la 50% la TGA. În rest, cei din private, care au băgat în private, stau și se uită la preț, deoarece nu au ce să facă. Vezi, cei care din private n-au și un risc, să zicem așa. Riscul ca, după 6 luni de zile, ăla să ducă la Reg Baby Angeli. Similar cu cazul Tada, la Tada cred că au fost 3 luni de vesting, din câte țin minte, față de 6 aici, dar ne uităm imediat. Hai cu like, dați în buton. Dar hai că o să performez mai bine ca Tada din cauza unui economics bun. Cred că o să ne facă o surpriză și o să performez mai bine decât Tada. La listare, bine, hai să ne uităm aici la câteva chestii, la câteva chestiuțe aici la ei. În primul rând, cam așa arată timeline-ul, dacă observăm. Putem să vedem că suntem aici, June 18, July 1, deci până mâine, dacă n-ați făcut KYC, mai aveți un pic aici până mâine, ok, să faceți KYC pentru a intra în Launchpad, mai aveți până mâine, deci câteva ore până când se termină KYC-ul. Aici se termină KYC-ul aici, pe urmă pe 4, adică joi, și cred că o să avem live, vă zic de pe acum, nu cred că avem miercuri, dar o să mă întorc târziu din Berlin, cred că o să, din Munich, dacă o să avem joi, aici joi puteți cumpăra tichete la loterie, știți probabil mulți dintre voi cum merge, vă cumpărați tichetele respective și vedeți care până la urmă aveți, să zicem așa, norocul ca să intrați în acest Launchpad. Apoi pe 7, Lottery Ticket Buys End se termină pe 7 și apoi pe 9 aici și can be subject to change, adică s-ar putea modifica. Poți să dai claim la ele și apoi vine și listarea, ok? Apoi vine și listarea undeva după data de 9. Dar cam asta este timeline-ul. Astăzi ultima zi de KYC. Dacă vreți să participați la el, dați drumul la treabă, deoarece nu mai aveți mult. Bun, acum performanțele, cum va performa? Ca să vedem cum va performa token-ul și apoi vorbim și despre proiect și ce face proiectul în sine. Bă, mie îmi place ce face, adică ca proiect și ideea pe care o au, adică vor să concureze cu platforme foarte, foarte mari, precum, nu știu, ia bilet, trebuie să fie o îmbinare de asta, trebuie să aducă Web 2, un Web 3 și asta ne lipsește și asta vorbeam cu mai multe persoane. Bă, nouă ne lipsește ceva de tipul aici în România, zic. Ne lipsește ceva de tipul Multiverse din 2020, ca să vină oameni noi. Hai, bă, trebuie să-i atragi din Web 2, la Beach Please acolo, trebuie să fie un proiect care să zică, uite mă, cripto aici, nu știu ce, bla bla. Or să fie câteva, dar nu cred că atât de relevante. Vrei să o folosească omul acea aplicație, vrei să joace cu ea, vrei să facă anumite chestii cu aplicația respectivă, ceea ce ar fi grozav. Și această platformă ar putea fi acel bridge între Web 2 și Web 3, în care oamenii să găsească toate lucrurile care au nevoie în aplicația respectivă. O să aibă și interfață de Web 2, în care oamenii pot să plătească și fiat, o să aibă și Web 3, să zicem așa,
în care oamenii poate să acceseze anumite beneficii dacă au tokenul lor, dacă îl pun în pool-ul respectiv așa și securizează rețeaua și toate cele și primești ceva, ok? Acum, dacă tu vrei să-ți faci un event, poți să-l faci pe site-ul respectiv. De exemplu, noi probabil o să-l testăm la un moment dat. Se poate face intrarea doar pe un NFT. Bam, poți să dai cu ce vrei să faci acel event. Păi prin NFT, păi prin dolari, păi prin nu știu ce. Acum n-avem asta. În mainstream, da, te duci pe ea bilet, e vai mama lui, știi, te duci la el acolo, ce? Cum facem? Cum? Doar cu lei sau doar cu euro. Nu, trebuie să avem mai multe chestii care să aducă Web 2.1, Web 3 și cred că asta ar fi platforma. Adică mie îmi place foarte mult ideea din spate și cred că ăsta ar putea fi, dacă joacă cărțile corect, ăsta ar putea fi proiectul care ar putea aduce acea adopție din Web 2 în Web 3 aici. Oamenii să audă din nou despre spațiul ăsta. Asta îmi lipsește aici în România. Nu există momentan, ok? Nu există. Bun. Bun. Dacă vedem aici, ce că ai primit tokenii, la ce te referi? Nu am, aș vrea să intru în private sau OTC, dar momentan nu sunt, ok? Nu pot să intru în asta nu pot să intru în Launchpad din perspectiva faptului că nu pot să fac KYC pe ăla, pe X-Portal, ok? Dar momentan nu am, dar aș vrea OTC sau aș vrea private, dar rămâne de văzut. Bun, Ride aici, putem să vedem, are cel mai mic FDV ăsta, Soxno, 8 milioane aici, a strâns 2 milioane, care e cel mai puțin. Asta, din nou, ar putea duce la mai puțin selling pressure. La ce ne mai uităm aici la token? E foarte relevant să ne uităm la Private Sell Allocation din supply, 19% față de TADA, unde a avut 22, față de Hatum, care a avut 20,8 și toate celelalte le putem vedea aici. Ethereum a avut 20, cred că Swap am avut cel mai puțin din Private. Deci este relevant, doar cei din private, sunt câteva chestii aici, cei din private desigur pot face selling pressure, bă, nu toți, asta este clar, dar unii pot face selling pressure aici din private. Public sell-ul putem să-l vedem aici 13, cel mai mare pentru public, da, dintre toate, vedem că TADA a avut 5, Atom a avut 5, ISOP a avut 7, Cantina a avut 3,75 și Ethereum a avut undeva la 5, Ride a avut undeva la 5, ăsta are 13,5 aici pentru public, ceea ce este bine, trebuie să fie cât mai mult aici la public, să zicem așa, față de celelalte, ceea ce e momentan. Acum putem să vedem private sell price, deoarece investitorii din private intră la un preț mai mic. Putem să vedem aici ce s-a întâmplat la TADA 0.2, aici 0.056, public sell va fi la 0.07, discountul pentru private sell este 19,64%, adică dacă tu ești investitor și vrei să intri în private, acum e foarte greu să intri în private-uri dacă n-ai un fond sau n-ai relații sau n-ai conexiuni de cele mai multe ori, dar când mulți zic, am intrat în private, da, în private poți să asumi niște riscuri mai mari decât dacă cumperi după market. Depinde foarte mult de cum e proiectul și dacă se deblochează sau nu ceva la TGA sau după. Și asta e important. La ce vă mai uitați aici? Team and Advice, vedem aici 20%, în medie, a zice, dacă e să ne uităm aici în medie. Acum rămâne de văzut ce vor anunța ei că vor face cu tokenii aia. Dacă îi vor pune în pool-urile pentru stocks nou, atunci îți dai seama că selling pressure-ul n-ar putea fi. Dar dacă ne uităm aici la Team and Advisor, au 15 luni. Au 15 luni și aici nu știu dacă se vede la voi, first, private, da, cred că nu se vede, trebuie să dau eu zoom out. Hai să terminăm cu astea. Private Sale Unlock. Cei din Private 7 luni, vedem să în luna 7-a au prima deblocare. Asta înseamnă că n-ai selling pressure de la ăștia din Private. În 7 luni, bam. Și apoi în fiecare lună au deblocări. Dar primele 7 luni, n-au. Deci asta înseamnă că n-ai selling pressure decât din partea, da, celor care au investit în public sau au cumpărat pe spot imediat după listare. Last Public Unlock, aici Mon 7 with 25% TGA, nu știu dacă se vede asta la voi, și First Team Unlock, și asta e important și o să dăm zoom out aici. Când se deblochează la team, că asta este important, la echipă, da? Și putem să vedem aici, în luna 15. Deci 15 luni echipa nu poate să vândă, per tokenomics, ok? Per tokenomics pe care ei l-au prezentat aici, în luna 15 nu poate să vândă. 100 de milioane de monede or să fie în total. Putem să vedem aici echipa luna 15 a dat bea. Acum, uitând la toate astea,
la fel ca de fiecare dată, adică imparțial, uitându-mă la ele, diferențele le văd. Adică diferența e următoarea. Listarea. Tada s-a listat într-o piață super bullish, a avut atunci extensiunea aia foarte, foarte mare, din 2, 6, 20 de cenți. Ăsta se listează într-o piață un pic mai bearish, un pic mai așezată. De asta e posibil ca listarea să nu aducă inițial acele gain-uri pe care le-ai văzut de la Tada, ok? Dar se poate și asta depinde, dacă piața își va reveni după listare și vezi că altcoin-urile decolează din nou, ar putea, deoarece n-au selling pressure față de Tada, unde au fost deblocări și la TGA și apoi au mai fost deblocări imediat după 3 luni de zile și apoi Lunar, care a pus din nou presiune pe preț. Ai văzut că după ce s-a dus 60 a picat. E Tada peste prețul de listare? Băi, este în continuare, adică nu poți să fii supărat pe Tada, având în vedere că e peste prețul de listare. Dar având în vedere contextul din piață, ai putea să ai o performanță la început un pic mai slabă, dar ar putea performanța să fie mai stabilă. Adică să nu vezi un 60 de cenți și apoi 5 cenți, cum ai văzut la Tada. E posibil, nu știu. Aici prețul de listare pare că va fi undeva la 0,07. Cel puțin asta se arată. Posibil să vezi un 3, 2x, adică un 14, un 20 la început și apoi să stea între 10 și 20 sau între 8 și regiunea de 15 o perioadă, să-ți reacumuleze și apoi să meargă mai sus. Adică un pic mai așezat o văd pe asta din tokenomics. Un tokenomics care este mai aproape de community decât de private investor și asta se poate vedea aici, ok? Deoarece au 7 luni. Au 7 luni aici de vesting cei din private și echipa are 15. Deci destul de clar că ei nu o să facă presiune de vânzare aici, numai cei care cumpără desigur de pe spot și cei care au alocare aici în public, care prind alocarea asta în public, care da, este una de 13,5%. Asta poate să fie cu duș întors aici, deoarece aici ăștia au deblocări la inițial la TGA, ok? Bun. Mai departe. Voi ce credeți, okay? Ce credeți despre acest proiect SOX, nu? Apropo, au și un site. Hai să vedem, să ne uităm aici. Bă, mie îmi place ideea. Eu zic că ei au o șansă. Ăsta e site-ul. Cred că ăsta e nou site al lor pe care îl vedeți aici. Mie îmi place ideea, ar putea fi o îmbinare foarte, foarte mișto și tokenul are și el relevanță în ecosistem față de celelalte care doar, să zicem așa, au avut promisiuni. Ceea ce, din nou, spre bine. Acum, din nou, așteptările mele la listare nu or să fie atât de mari cum au fost la Tada, or să fie așteptări mai așezate de data asta, având în vedere contextul pieței, dar așteptările pe termen mai median or să fie mai mari decât la Tada. Deoarece Tada a avut acel boom rapid, având în vedere că s-a listat într-o piață cât de cât bullish atunci, în zona aia de februarie-martie, chiar piața era destul de bullish, a avut în spate foarte, foarte multă tracțiune, s-a listat și pe Bybit imediat ce a avut o urcare impresionantă. La asta mă aștept să facă, nu știu, un 2-3x la listare și apoi să fie mult mai așezat, să performeze și pe termen median, având în vedere că deblocările vin în 7 luni de acum încolo pentru private și pentru ceilalți, pentru echipă în 15 luni. Deci, cât ar fi asta? Dacă s-ar sta iulie, august, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie. Așa se analizează un token donor, dacă nu știați. Da, deci februarie, până în februarie anul viitor, presiunea de învățare n-ar trebui să fie una prea mare. Până atunci tokenul, chiar dacă pleacă un pic mai strâmb la început, ar trebui să performeze cât de cât de și cred că asta se vrea. Și asta lipsește de fapt ecosistemul. Ai văzut că Tada s-a dus bine. Ce a lipsit? Constanța. Adică, na, te-ai dus, ai făcut și pe urmă oamenii din nou poate au fost dezamăgiți că s-așteptau mai multe chestii. Așa dacă ai o plecare un pic mai 2x, 3x și faci o acumulare și apoi faci și proiectul din spate și toate astea și vii cu ceva acolo și arăți și o aplicație, arăți cum destabilizezi și Web 2, vii cu toate astea, vii cu parteneri și prețul e stabil, poate ai o șansă mai mare și cred că asta lipsește de fapt ecosistemului, un proiect care să aibă și relevanță în Web 2, care să aibă relevanță și în Web 3, care să aibă cât de cât și stabilitate din punct de vedere al prețului mai mult, nu doar ceva de moment, ok? Și tokenomics sunt mult mai bun, mult mai bun. Bun. Ce credeți voi acum? Ce credeți voi acum despre SOX, nu? Părerea mea despre proiect în sine e bună, adică cred că au o șansă, mai ales să stabilizeze partea de Web 2. Tokenomics-ul arată mult mai bine pentru investitorii publici, nu cei din private, cel puțin din ce am analizat. Eu am analizat N tokenomics-uri. Asta pare că e mai mult concentrat pe community și așa ar trebui să
să fie. Cei din private, desigur, dacă vrei să investești în private, bă, trebuie să intri și cu ideea că tu crezi în proiect, știi? Adică nu neapărat să faci un gain de azi pe mâine. Bun, Forța Anilința aici până la final. Cum credeți voi că va performa? O să pun și un poll zilele viitoare pe Twitter. Cum credeți că va performa Stocks nou la listare? Și o să fie desigur ca de fiecare dată, ca listările precedente în care am avut 0x, sub prețul de listare, peste prețul de listare, adică 2, 5x, 10x și 20x. O să le punem și pe alea să vedem. Eu zice că performează până în 5x la listarea. Dacă ar fi să colet, ar zice undeva între 2 și 5x, cel puțin ăsta îl văd la listare pe Stocks nou, ceea ce din nou ar putea reprezenta lucruri bune, nemai având volatilitatea aia. După listare rămâne de văzut cum va impacta și cum va merge piața după. Dacă piața își va reveni după iulie-august, probabil și ăsta o să performeze cât de cât bine. Cei mai devotați criptomani au rămas aici. Salutare AMC, ce părere facem imediat. Salutare Călin Rosescu. Ups live, yes sir. Fă supărare, dar așa ziceai și de Tada și mulți am rămas backholder, zice. Păi ce am zis de Tada? Păi reia live-ul, facem recapitulare dacă vrei. Am zis de Tada că va performa foarte, foarte bine în faza incipientă și apoi nu va performa, deoarece tokenomics. Reia live-ul, adică ți-am zis și unde am intrat și unde am ieșit din Tada. Adică, mai mult de atât, n-aș avea ce să fac, ok, în legătură cu Tada. Din nou, dacă ai rămas backholder, înseamnă că ți-ai asumat un risc prea mare într-un moment prea mare pentru ăsta Tada și n-ai crezut deloc în proiect și ai intrat doar pentru specula de moment. Tada încă poate să facă multe lucruri bune pe viitor. Tokenomics-ul îl duce în jos, dar când se vor debloca toate monedele, cred că va avea o șansă reală să revină, mai ales că sunt bazați pe partea de AI. Nu dau vina, da, n-am zis că dai vina, adică eu întotdeauna am fost de transparent, am putut, am zis unde am intrat, unde am ieșit, cum am zis că performează la început, când era 3-4 cenți, am zis că performează foarte bine în prima fază, având în vedere tokenomics-ul pe care l-au făcut, tokenomics-ul pe care l-au făcut, asta a redat faptul că el va performa foarte bine în fază incipientă și mai slab pe parcurs, pentru că veneau deblocările alea. Reia live-ul ăla și o să vezi ideea. Bun. Da, înțeleg, Leinad, ce zici. Mie îmi place a lucra. Pe termen mediu 3-6 luni văd că face 10x lejer Stocks nou. Ar putea, având în vedere faptul că n-ai deblocări. La Tada au venit în 3 luni de zile și au pus presiune de vânzare. Plus Tada a fost prins imediat după și în faza asta că a venit mini bear market-ul ăsta în care ne aflăm. Bun, ai prea bine de Tada. Asta cred. Ce cred despre Tada și ce cred și despre Stocks? Nu. Părerile încerc să le țin cât mai imparțiale posibil. Chiar dacă sunt investori, chiar dacă nu sunt investori în ele, părerile trebuie să fie cât mai imparțiale, urmărind lucrurile reale. Adică te uiți la proiect, te uiți la tokenomics. Dacă tu cumperi token, trebuie să fii foarte departe de tokenomics, să vezi cine sunt investitorii, să vezi când se deblochează, să vezi toate chestiile astea, să vezi și partea de text, să vezi dacă tu ai încredere în asta pe termen lung sau ai ceva speculă, să știi cum îți așezi lucrurile, cât investești, 1%, 5, 3, 9, bați toți bani, adică trebuie să le știi pe asta de la început. Este o perioadă mai specială și totuși ești la datorie, ca de fiecare dată la datorie aici. Duminica încercăm să nu mai dăm skip la ea. De multe ori am mai dat, cel puțin în ultima perioadă, dar acum încercăm să revenim ușor la ce schedule am făcut în trecut. Eu cred că Stocks nou la listare va face boom mare de tot, prea puțin vor prinde etichete, deoarece foarte mulți vor intra la loterie. Da, având în vedere Tada, care a performat excelent, cred că data asta va fi din nou o nebunie pentru a intra aici, pentru că da, s-au făcut bani cu Tada. Cei care au prins etichete s-au făcut bani, inclusiv acum fac, deoarece își mai deblochează token în fiecare lună și da, și ei pun presiune pe vânzare, dacă vând, nu neapărat toți vând imediat ce se deblochează, dar cei care au prins atunci îți dai seama că încă sunt pe profit în momentul de față. Încă sunt pe profit, deoarece au prins la 2 cenți. Și ăsta, similar, având în vedere reacția din piață, poate nu o să aibă performanță atât de explozivă și poate nici nu vrei. Poate nici nu vrei să aibă reacția atât de explozivă. Vrei să fie ceva mai așezat, mai cărămidă cu cărămidă, care să-ți ducă, să zicem așa, mai pe termen median spre lung și cu ceva lucruri bune. Bun.
Eu sunt termen lung, nu-mi fac griji și am răbdare și voi ieși în profit. Sper, Leinad, istoria ți-a arătat că dacă ai sfânge răbdare și ai câteva zone de DCA reale și pentru altcoin-uri, poți foarte, foarte ușor să ieși în profit și pe ele, dar e vorba de așezare a buy-urilor și a portofoliului în general. Ce părere ai de Aevo? Posibil să facă un bottom în următoarele 2 luni, cel puțin asta consider de la el, după ce a avut o ascensiune foarte, foarte mare. Toate astea de pe Binance posibil să facă bottom-uri în următoarea perioadă. Bun, hai să am trecut de partea de stocks nou. V-am zis ideea mea, am văzut că părerea comunității e împărțită mai mult pe pozitiv de data asta decât la Tada. La Tada a fost un val de ăla de hate masiv și proiectul a performat extrem de bine și mulți au zis, mamă, ce s-a întâmplat, de a performat de bine și le-a atras atenția. Aici pare că opinia e un pic mai bună, cel puțin pentru faza incipientă de Launchpad. Părerea mea că așteptările trebuie să fie un pic, să zicem așa, mai restrânse, având în vedere unde te afli. Piața, ai văzut, tot ce se zice acum, n-are performanțe prea grozave la listare. De asta, dacă ăsta face între 2 și 5x, ar trebui să fie excelent pentru momentul ăsta din piață și apoi să-și găsească o bază peste prețul inițial și atunci ar fi perfect pentru a merge în zona aia de august-septembrie, plus să vină cu chestii reale, cu aplicația, cu website-ul nou, cu integrările, cu tot între Web 2 și Web 3, cu atragerea utilizatorilor din Web 2, cu multe chestii pentru community, tot așa. Am văzut oricum partea asta din stocks nouă, oricum e partea aia mai de genă din un pic din zi, partea mai tech de genă, nu mă înțelegeți greșit, din partea asta de Multiverse 6, în care ar putea ieși lucruri interesante, deoarece pare că mulți dintre ei au fost acolo în baza aia de la Multiverse 6, cel puțin de pe la începuturi de atunci. De asta cred că ăsta, și din punct de vedere tech și din punct de vedere performant, e un pic mai așezat și din punct de vedere că ia în considerare mai mult comunitatea decât celelalte proiecte, deoarece vin din sfera asta community first. Trăgăm în părere de SNP, de un proiect incredibil pe părerea mea. Mă uit pe dacă are grafic. Din nou, poate să fie un proiect incredibil de necredibil, de foarte, foarte incredibil. Dar ne uităm pe el și vedem ce se întâmplă, dacă are vreo relevanță graficul sau ce face ca proiect, nu prea ne putem uita. Orice proiect ar face el, ar drege, nu trebuie să-ți bagi toți banii tăi în el. Trebuie să ai, dacă îți place ceva, trebuie să ai acolo o mică parte. Ați văzut, la mine, altcoin-urile mare parte n-au peste 5% din portofoliu. Mai sunt cazuri când ajung spre 10, unele care performează extraordinar, dar când ajung spre 10% sunt tăiate, deoarece, da, depinde și de riscul pe care vrei să ți-l asumi. Ai comentatea cu tap, că e slabă dominanța. Smoke Black este aici. Dacă vă place, vă arăt încă o dată butonul de like și trecem la următoarea parte. Îl găsiți aici. Îți dau eu refresh. Găsiți aici butonul de like. Nu știu că like-ul s-a strâns, să-mi ziceți voi, dar aici găsiți butonul și toate linkurile le aveți în descriere. Dacă am ratat ceva pe super chat-uri, ne uităm la final. Multă lume vrea SNPad. De unde? Clar că cineva vorbește de el, nu? De cele mai multe ori dacă. Sebastian Constantin, văd aici super chat-ul tău. Ce s-a întâmplat cu You? Nici măcar nu are market cap-ul vizibil. Ne uităm și pe You. Pare din nou într-o regiune de reacumulare, având în vedere că piața nu a performat prea bine și nici măcar partea asta de AI. Ne uităm și pe You, și pe Hard, și pe E-Gold, și pe toate cele românești imediat. Big Live până la final. Încă țin o mică parte în portofoliu de list de You. Și dacă se mai duce în 2 cenți, probabil o să mai adaug. Care e faza cu stocks pe Multiverse X? Am răspuns la asta. Deci le-am făcut pe toate astea. SNP-ul, ne uităm imediat la el, pare că e ceva cerere aici pentru el. Facem măcar 40x dacă vine nebunia rege. La ce facem? La tot portofoliul, depinde ce risc ai. Ar putea, da. Sau Daniel sau tare comentate, a fost la Bucnici. Cine a fost la Bucnici? Sănăpad a fost la Bucnici, ne uităm dacă e și pe el. Bun. Ce voiam să vă mai arăt aici? După partea asta cu SOX 9, care mie ca proiect din nou îmi place, tokenomics-ul e mai mult bazat spre community. Acum vedem dacă community o să vrea să ține token-ul sau nu, că mare parte din selling pressure doar community poate să-l facă după listare.
sau buying pressure. În faza inițială poți să zici că are caracteristici un pic de meme per tokenomics, că n-ai selling pressure de la investitorii instituționali nici de la echipă. Bun, ce vreau să vă mai arăt? Da, ceva interesant, imediat dacă găsesc eu aici, da. Revenim la treabă. ETF-urile macro update. Trebuie și asta ținută un pic pe radar. Spot BTC ETF money flow, adică cât s-a băgat sau cât s-a scos din ETF-uri. Putem să vedem că linia asta verde, de fapt, care nu verde, nu, un pic roșie, asta roșie mare de aici, este iBit, ok? Deci asta este iBit BlackRock. ETF-ul, vedem că au avut influxuri mari aici, mari, ce să vezi în ultimele 60 de zile, mai puține, chiar inflow negativ au avut aici spre final. Acum, dacă dăm zoom in, pare că se arcuiește în sus un pic aici, ceea ce este bine. Am văzut că vineri, din nou, fluxul pentru ETF-ul ăsta de la BlackRock a fost în creștere, cred că undeva la 100 și ceva de milioane, ceea ce, din nou, bine. E un semnal acolo că ar putea fi, vezi, de aici, de când am picat. În ultimele zile nu prea mai s-a întâmplat nimic în ultimele 4 săptămâni, deoarece am avut un flux deloc și chiar a fost negativ. Deci asta e important de ținut pe radar, aceste fluxuri ETF, mai ales BlackRock-ul, care e foarte, foarte important. Asta vreau să vă mai arăt și încă o chestie, dacă găsesc eu aici imediat. Putem să ne mai uităm aici, Spot ETF Total Money Flow și putem să vedem așa pe zile, putem să vedem că am avut multe zile cu inflow negativ, bam, asta de aici din dreapta pe care am pus eu cursorul, negativ. Acum apare că vreo 4-5 zile putem să vedem că avem flux pozitiv, deci din nou revenim spre partea asta de pozitiv aici pentru acest ETF macro, ok, total ETF de la toate ETF-urile, deci din nou asta apare mai ales ziua de vineri, dă încredere aici investitorilor că lucrurile poate să arată cât de decente pentru iulie, adică ar putea fi formațiunea de bottom de care am vorbit, că de asta am zis iulie ar putea fi bottom, dar trebuie să ne uităm și la date, să vedem dacă datele se pupă pe această treabă. Ce ar mai putea fi interesant aici, cred că asta, dacă ne uităm un pic, Bitcoin comparison the scale of ETFs, capital flows and LTH spending. Putem să vedem așa, ETF inflows, asta cu verde pe care o vedem aici, e inflow pe ETF-uri. Putem să vedem că din ianuarie, aprilie, mai ales în aprilie, regiunea asta bună. Acum apare că este în scădere aici, destul de masivă, bam. Deci de când s-a listat în ianuarie aici, a fost un urcare, până cădere și acum apare că ușor își revine, dar nu suntem încă în a doua zonă. Mai e ceva aici, long term holder spending, cei care țin Bitcoin de foarte multă vreme, gen 2013, 2014, 2015, ne putem să vedem aici că au dat foarte mult Bitcoin, au cheltuit foarte mult Bitcoin, mai ales în aprilie. Noi vedem că în aprilie a fost picul aici, nu vedeți din cauza mea, trebuie să-mi dau webcam-ul, bam. Puteți să vedeți aici, în aprilie a fost pic aici, în zona asta de jos, în care s-a vândut din partea acestor investitori mai macro, mai de long term holderi, Bitcoin aici în aprilie. Acum apare că ușor nu prea mai vând atât de mult, nu mai cheltuie atât de mult, ceea ce din nou asta încerc cu modul că da, am putea să ne îndreptăm spre un subsol local la un moment dat în timp, în iulie, plus putem să vedem aici că da, a revenit un pic acest capital inflow în BTC overall, dar pare că ETF-urile încă scârție, totuși ăștia long term holders nu vând atât de mult în momentul de față. E important și ăsta de ținut așa un pic pe radar și putem să vedem aici no large to end demand wave yet, adică nu avem încă un val mare aici de investitori încă, dar pare că se prefigurează iulie, august, septembrie că ar putea veni valul respectiv. Okay? Bun, altceva, mai era ceva aici ce a mai fost interesant prin știri în ultima perioadă, da. Putem să vedem că 65%, undeva la 65%, nu prea s-au mai vândut de un an de holderii de Bitcoin. Deci cei care țin Bitcoin, 65% dintre ei n-au mai mutat Bitcoin de un an.
ceea ce din nou foarte, foarte bullish aici în continuare. Vedem pe linia asta de aici, da, între 1 și 2 ani, ceea ce e destul de bine și asta, adică cei care, să zicem așa, țin Bitcoin de un an și ceva, n-au mutat, 69% dintre ei n-au mutat Bitcoin deloc. Asta înseamnă că sunt în continuare long-term holder, chiar dacă ai avut ceva presiune de vânzare din partea lor în aprilie. Pare că acum totuși ok. Ce mai era ceva interesant care n-am avut timp să caut este să văd dacă balene cât au mai acumulat. Ultima oară când m-am uitat am văzut că balenele în continuare au început să reacumuleze Bitcoin destul de agresiv, mai ales începând din mai. Deci din nou pare că ne îndreptăm spre regiunea respectivă de un potențial bottom în zona aia. Mai e ceva aici. Imediat ne uităm dacă mai e. Minerii, da. La noi am mai vorbit de mineri. V-am zis că minerii au fost printre toate astea care le-am avut până acum. Am avut, desigur, că a vândut guvernul german, că a vândut Grayscale, că a venit cei de la exchange-ul ăla MTGOX care au vândut, că a mutat guvernul SUA, că toate astea au mai fost și minerii o cauză pentru care Bitcoin n-a performat. Putem să vedem că vânzarea asta n-am mai văzut de la început de 2023, poate final de 2022, aici noiembrie, unde a fost bottom. Atât de mult au vândut minerii în ultima perioadă, ceea ce e foarte, foarte mult, dar pare că din nou îți dă senzația de capitulare aici pe partea asta de mineri, care de cel mai multe ori din nou este un spațiu ăsta, în spectrul ăsta bullish, să zicem așa, pentru Bitcoin. Mai e ceva, da, era o balenă care cumpăra vreo 100 de Bitcoin în fiecare zi și nimeni nu știe cine era. Acum, am văzut o știre foarte interesantă în ultimele zile aici, o să vă arăt și vouă 2 secunde, să o caut, intru pe Twitter și vă arăt la ce mă refer. Aici posibil Michael Saylor să aibă competiție. Posibil să aibă competiție. Deci e o balenă care cumpără vreo $100, 200 de Bitcoin pe zi. să oprise la un moment dat, acum pare că iar a reluat-o. Uitându-mă pe acel portofel, cred că de vineri, joi, din nou a început din nou să cumpere. Are undeva la 2,4 miliarde în Bitcoin. Care e balena aia? Acum avem chestia asta de aici. Dacă mergem pe cripto aici puteți găsi toate știrile, îl găsiți pe Twitter. Cripto aici, exact așa. Putem să vedem ceva interesant, ce mie mi-a atras foarte, foarte multă atenție. Dacă mergem un pic mai jos. Michael Dell, CEO-ul celor de la Dell și a 14-a cea mai bogată persoană din lume, deci a 14-a cea mai bogată. Stai să-mi pun webcam-ul aici înapoi. Se vadă bine, își arată interesul pentru Bitcoin printr-o postare pe contul său de Twitter. E posibil ca ăsta Michael Dell să fie balena aia care acumulează 100 de Bitcoin zilnic, deoarece a pus asta, zise great account to follow, make Cookie Monster very entertaining și asta era, să zicem, caricatura pe care o făcuse Michael Dell. Acum, cine este Michael Dell? Desigur, CEO-ul celor de la Dell. Ce valoare are asta Michael Dell și net worth? Imediat îl căutăm aici pe Google. Ne zice Google că costă 5,2 în 2024. Îl vedem aici, 105,2 miliarde. Acum, dacă el are undeva 2 miliarde, ar putea avea 2% din tot ce are el în Bitcoin, nu? Dacă el ar fi balena care avea undeva la 2 miliarde. Și mulți speculează că el ar fi de fapt domnul ăsta Michael Dell de aici. Tind să merg și eu spre aceeași chestie aici, deoarece acumulează foarte, foarte mult în ultima perioadă și continuă. Nu știu dacă e el, nu e confirmat, dar punând și poza asta pare că da așa. Pare că da așa spre a fi el. El, spre deosebire de Saylor, nu vrea să fie prea vocal, nu? Și pune chestii de genul ăsta, dar din punctul meu de vedere e destul de clar că el ar putea fi acea balenă care acumulează vreo 100 de Bitcoin în fiecare zi și momentan are vreo 2,4 miliarde. Deci nu, da, Mr. 100 cred că îl cheamă, nu mai țin minte exact numele, dar cred că așa era, Mr. 100. Da, posibil să fie Michael Dell. Toate astea arată bullish din punctul meu de vedere, pentru că l-am dat în timp să formăm un bottom, fie în regiunea asta de aici și mergem imediat înapoi pe grafice, fie poate un pic mai jos, rămâne de văzut. Și odată ce Bitcoin formează un bottom, poți să te aștepți la altcui nu se formeze și ele un bottom și atunci poți să te îndrepți spre a doua sesiune de bull market pe care eu cred că vine. Eu cred că vine, cu toate că oamenii, vezi, nu mai au răbdare și nu mai cred în momentul de față că se va întâmpla, ceea ce este excelent. Este excelent, asta și vrei. Începe meciul, da, de asta am zis să dăm la
o parte toate lucrurile importante până când începe meciul, deoarece multă lume va pleca imediat. Dar dacă ne uităm aici, Soxno îl închidem, ați înțeles Soxno, închidem și Discord-ul aici, nu avem nevoie de el. Like, cred că l-ați apăsat deja, aveți toate linkurile în descriere. În tot și mergem un pic la analize pe 546, poate ducem în 700, ar fi excelent, aici aveți butonul de like. Hai să mergem mai departe, mai avem câteva chestii de analizat. BTCD, până când începe meci, 8 minute, rupem. Eu sunt cel care cumpără 100 de BTC, recunosc. Da, probabil 100 de DOT. Cred că asta, salut Ace. Dă-ne și nouă Ace. Ce a făcut Ace? A fost în Olanda, a fost gunoier și a dormit. Am niște poze cu el de alea compromițătoare. A dormit în toate posibile poziții, posibile și imposibile, în mașină, pe canapea, peste tot era... Cred că de la Solana, de la astea, de la DIM, de la astea n-am mai suportat, cred că. Bun. De ce nu ai spus asta? Tu ești balena pe DOT și Atom. Exact. Bun, hai să ne uităm aici un pic la dominanță. După ce ne-am uitat la chestiile astea de on-chain. Un pic la dominanță. 54-68 pentru BTC de aici. Încă sub presiune, dar încă n-a cedat, dacă ne uităm. N-a cedat regiunea asta de aici pentru BTCD. Și ne uităm și la ETH imediat, deoarece posibil să se aprobe până pe 2 sau până pe 9, rămâne de văzut, plus Solana care am văzut că mișcă acolo și ia ceva pentru acel ETF. Probabil urmează Doge, vă zic de pe acum, probabil urmează Doge. Uităm la BTCD aici pe weekly, destul de frumos. Putem să observăm că dominanța încă este peste 53.8. Atâta timp cât rămâne peste nivelul ăla, nu ne putem face speranțe reale de altcoin season încă. Altcoin season de obicei vine când Bitcoin din nou performează peste all-time high și menține all-time high. Ziceam că mai vorbim despre ceva, despre ciclul ăsta pe Bitcoin de aici, pe care le vedem că ți-a făcut un all-time high în regiunea asta de 73.7. De ce a fost unul care mai mult rău a făcut pieței în general? Deoarece ți-a făcut speranțe. Bitcoin nu trebuia să facă un all-time high înainte de halving istoric. L-a făcut, a decalat un pic situația în mintea oamenilor, care din nou și-a făcut așteptări. Bitcoin all-time high, altcoin season, moon baby, bogăție, magie, vrăjitorie, ceea ce nu s-a întâmplat. Bitcoin ar fi trebuit să facă all-time high, mergând undeva din septembrie până în noiembrie-decembrie 2024, ca ulterior, istoric, să mențină acel all-time high, adică zona de 69.400 cât era în trecut, să o mențină ca suport și să meargă la 80-100.000, ca apoi să vezi acel altcoin season. Nu a ținut regiunea respectivă, oamenii s-au entuziasmat prea devreme, monedele astea noi au crescut, băgând hopium în piață, ok? Apoi s-a pus un top local pe ele, plus celelalte care n-au performat, au făcut și ele din bottom 3, 4, 5 și apoi au picat înapoi spre zonele de bear market și din nou oamenii sunt foarte nu mai au răbdare, având în vedere totuși că nu suntem în ciclu ăla de final. Probleme ar fi dacă n-am vedea încă un all-time high pe Bitcoin până la final de an sau început de an sau un altcoin season până la început de an 2025 sau martie, regiunea respectivă. Atunci te poți gândi că a fost desigur o decalare. S-a întâmplat acest bull market care a fost unul mult mai scăzut decât precedentele și apoi putem vorbi de altceva. Putem zice că mare parte din lichidații sunt meme coinuri și apoi nu mai e lichiditate și pentru celelalte și gata, s-a terminat și apoi mai așteptăm încă un an, doi pentru a mai vedea ceva urcări. Momentan nu suntem acolo, momentan pare că lucrurile vin la normal, adică am avut o nenormalitate, având în vedere că Bitcoin a făcut înainte de și un fake all-time high. Și acum revine la normal, adică piața stă lateral și nu face nimic pentru a recupera timpul ăla pe care l-a pus la început de an, care n-a venit pe un hype pe ETF, acumulat cu acel halving, cumulat cu tot ce s-a întâmplat. Atunci, de-aia te-ai dus spre all-time high mai devreme decât era preconizat în ciclu. De asta zic, încă suntem pe drumul cel bun, numai că oamenii au avut o idee preconcepută mult prea devreme despre performanța pieței mult prea devreme și au făcut iluzii, că mulți mă întrebau X-urile alea, când se întâmplă nu știu ce. Și am zis, suntem în cădere în momentul de față, n-are o să-ți faci speranțe până când nu vezi că trendul își revine și putem uita. Dacă vrei să vezi când trendul își revine, te uiți la TIA. Este de simplu. E un indicator bun, te uiți la TIA ca să vezi când trendul revine. Aici, ok? Asta a atins zona 2. A mai acumulat, da. Acum, ăsta îl pui pe weekly așa frumos, ca să-ți faci speranțe pentru piața de altcoinuri. Și astea noi și alea vechi, să zicem, dar hai să zicem astea noi, că ne uităm aici.
Ce trebuie să facă TIA aici? Trebuie să urce peste 21 EMA să găsească suport. Ar fi regiunea de 11.4. Poți să-ți faci ceva speranțe acolo. Acum, dacă să stai aici încă o lună de zile și astea coboară și coboară în regiunea de 8, poți să-ți faci speranțe când urcă peste 8. Și atunci, da, ceva se întâmplă aici. Momentan, poți să-ți faci speranțe, să te gândești la targeturi în sus? Nu. Te gândești la targeturi de acumulare aici. Nu te gândești la targeturi de up. Dacă ăsta vine și îți face ceva de genul ăsta și îți face o reacumulare aici, urcă peste zona de 8 aici poți să-ți faci, odată ce ai acumulat nivelurile astea de aici, ai un preț mediu, poate în 7, poate în 8 în regiunea asta, poate cine știe mai jos în 6, poți să faci speranțe și zici, bă, a urcat înapoi peste 9.21 EMA, îți spart zona asta de trend descendent. Da, care sunt targeturile? Păi, în prima fază regiunea de 16 și apoi all-time high, în regiunea de 30-50. Dar așa trebuie gândit, adică nu trebuie să te gândești, să zicem așa, neapărat de aici. Mulți erau de aici, cât de mult poate să se ducă TIA în sus și eram aici și am zis, bă, trendul s-a cam pierdut aici, posibil să avem targeturile astea 2, 8 și 6 până când vom vedea ceva urcări. Concentrează-te pe astea. La TIA, dacă vedem, există aici niște balenușe care tot bagă mâna în sac aici pentru TIA, ceea ce e destul de bine. Dar, imediat. Bun, dacă ne uităm aici, BTC.D. Revenind la BTC.D, putem să observăm destul de rapid 54.68 pentru BTC.D. Până când nu pică 53.94, nu putem aici să vorbim de nimic altcoin season. Pare că ăsta tot face bounce între range-urile astea două, nimic de observat. Mai arte ne uităm la ETH BTC aici, care ăsta poate să ne arate ceva. Putem să vedem că 5.5 din nou nu poate să țină pentru ETH BTC, cu toate că îți încearcă minimum urcare, destul de frumos în regiunea asta, dar vedem dacă ți-l ține. Ăsta clar trebuie să închide un weekly peste un 5.556 ca să putem vedea orice aici în nivelul ăsta și să-ți urce peste 6. Cred că urcarea va fi destul de rapidă din data ce vom vedea urcare peste regiunea respectivă, dar pare că momentan este un pic în declin ETH BTC și nu e pregătit aici de un altcoin season, nici măcar ETH. Vorbind de ETH, mult mai bine ca Bitcoin și să analizăm închiderea de monthly și pentru ETH și pe Bitcoin deja am analizat-o. 5.59 aici și începem aici într-un minut. Putem să vedem regiunea asta 3243, nu știu dacă am dat aici scorul. Gigel ne rupe dacă n-am dat scorul. Să vedem, poate am uitat, să sperăm că nu cred că am uitat. 2 secunde. Da, am dat 2-0, Gigel a dat tot 2-0. Ora de cripto 1-0, Andrei Brătucu 2-1 și CryptoX 1-0. Aici la Anglia, Slovachii. Bun, deci dacă ne uităm aici foarte bine, mai bine ca Bitcoin e pe aici, Ethereum e un pic mai sus, totuși ai fi vrut ca weekly-ul să închidă peste 3456, încă se poate, să observăm că mai sunt 7,59 €, dar cum merge piața, foarte improbabil să închizi peste zona aia. Totuși găsești ceva suport pe 100 EM, e posibil ca săptămâna viitoare să încerci aici ceva spre 3472. Cam asta ar fi analiza. Pare că vrem un bounce aici de la ETH, dar probabil și de la Bitcoin săptămâna viitoare. Monthly-ul, e ceva de îngrijorat pentru monthly? Nu. Trendul e prietenul tău pe monthly, trendul este up în continuare, atâta timp cât îți ține 3000 pe monthly. Okay? 3000 la monthly, foarte, foarte relevant pentru ETH și aici. Bullish, peste 3667, dacă închide monthly peste range-ul ăsta ar fi bine. Momentan închiderea este una neutră aici, neutră, nimic. Vrem și facem toate superchaturile imediat, aveți puțină răbdare că se execută toate, dar să închidem aici cu ETH imediat. Uităm la ETH și același lucru putem să observăm pe monthly, închidere neutră ar fi dacă ar închide așa, dacă ar închide peste 3338, neutră bullish din punctul meu de vedere, nimic nu s-a schimbat aici pentru Ether, la weekly încă buyerii sunt în control atât timp cât 2880, 3000 este ținut la weekly, adică nu s-a schimbat nimic nici pe Ether, doar răbdare. Ăsta când își va reveni de aici probabil va face o mutare monstruoasă o să fie. Acum UST.D, ca să închem un pic aici. A început meciul. Yes. Las că Anglia oricum nu o să aibă problemă, că îi împinge arbitrii de la spate cum i-a împins pe Germania. Stai tu fără grijă.
Dar tu fără grijă, sperăm să-mi se întâmple la fel și la România-Olanda. Speranța moare ultima, ne arbitrează un neamț. Deci, cred că un neamț ne arbitrează, nu știu. Vedem. Am pus aici să vedem dacă se dă gol sau ceva. Nu uitați ce a postat și Senia Melissa, știrile de săptămână, dați un like și acolo. Dacă vă place, găsiți și ce a postat Melissa aici. Nu vă bagă nimeni pe gât, ok? Nu vă bagă nimeni pe gât like-ul dacă voi considerați că nu vă place, dar puteți găsi și ce a postat Melissa tot pe canal și mai am pentru voi așa în premieră, o să posteze ceva și Ioana, poate săptămâna viitoare, poate la începutul săptămânii viitoare, tot în aceeași secțiune, dar un pic mai diferit, probabil o să facă ceva despre istoria banilor overall, dar aici le găsiți în secțiunea asta de videos, secțiunea de cripto aici, da? Cripto aici găsiți și videoul ei cu ce s-a întâmplat în cripto, puteți să vedeți aici retrospectivele puteți să vedeți aici. Dacă vă place, la fel, apăsați butonul de like pe Melissa, o găsiți pe Twitter, dacă apăsăm Twitter aici la Melissa, să vedem dacă apare ce trebuie. Apare, pe aia o găsiți aici, puteți să vedeți. Bam. Bun, mergem mai departe, UST.de. Bun, UST.de. Încă nu înspăimântător, ești din nou la rezistență, dacă poți să observi aici. Din nou ai făcut un week în regiunea asta de oportunitate similar cum ai făcut aici în aprilie 2024, ai făcut și aici în iunie 2024. Nu pare că ar putea să mențină regiunea asta momentan și asta e bine, atât timp cât nu o menține 5.27, e speranță că asta a fost din nou un bounce și vom merge mai jos. Time frame-ul ce arată bearish aici, nu te înce cu gândul că săptămâna viitoare e posibil să vedem un bounce aici de la piață, de la Bitcoin și de la ETH, poate și de la celelalte piațe de altcoin. Nu se poate observa faptul că ăsta e un pic bearish, cel puțin pe daily, și ar putea din nou să-și găsească de aici un dublu top pentru a vedea regiunile astea de jos. În total 2, azi de în total 3, cum arată? Total 3. Total 3, da, în același range, chiar binișor, ți-a făcut prima mutare, seamănă foarte mult cu Wall Street ce am vorbit aici data trecută, dacă țineți minte, bam, this is disbelief, a sucker's rally, după ce a avut prima urcare, adică ar putea fi destul de realist acea analiză în continuare pe total 3 și nu cred că e nimic altceva de zis de asta. Mai e partea de fear and greed. Bun. Mama, aveți răbdare, mă, cu Sanepedu. Era să zic Sanipidu. Ai răbdare că mergem. Ce e, Dumnezeu SNPD ăsta sau? Ai răbdare. Răbdarea te duce departe. Ai răbdare că se face. Dacă are grafic, îl analizăm. Dacă nu are grafic, n-am cum să analizez proiectul. Bun, toată lumea vrea SNPD. Da, probabil e un punct bun de, nu știu, ceva. Și foarte bine cu hype-urile astea, când toată lumea vrea ceva. Ce se întâmplă oare? Noi găsim un portofel pe stradă. Bun, hai să vedem aici. E pe neutral, 47 pe neutral aici. A fost chiar în zona de fear un pic, dar totul se întoarce în regiunea asta de jos, ceea ce este bine. Asta vrei, fear. Fear. Ce ocazie, Slovacia. Îi bagă în cort. Îi bagă în corp Anglia. Ok, nici Anglia, nici Germania. Germania a arătat ieri oribil. aici, că zicea lumea de trebuie să găsească ceva volume. Vedem că am găsit un pic aici. Primul buy pe U, l-am anunțat că toate buy-urile mele sunt publice ca de fiecare dată. Aici în zona de 6.2, în regiunea asta de 6.2. N-a ținut range-ul ăsta, n-a ținut nici range-ul ăsta. Am zis că următoarea zonă care m-ar mai interesa de un DCA realist ar fi 0.1. Cred că la un moment dat își va reveni măcar să facă un bounce în range-urile astea 6, poate chiar 10, poate chiar 8, dar să-și revine și piața. Dacă piața nu-și revine, nu prea are cum nici ăsta să performeze, dar mare parte din inegalitatea asta de aici pare că jumătate dintre ea s-a închis, ok? Ceea ce ar fi destul de relevant. Dacă îmi dă speranță să mai acumulez și regiunea asta de 2 cu 6, poate fac un 4 nivel mediu, ceea ce ar fi destul de bine. Heart, dacă mergem un pic și apoi mergem și la SANPD, ca să nu mă înjurați rău de tot. Heart și apoi SANPD și apoi avem e-gold. Bun, Heart, bine bounce-ul de aici, stă mai bine decât U, clar, dar și ăsta vrei în primă fază să menținem 1.34, nivelul meu de entry de preț mediu și apoi nivelul ăsta de aici de 1.8 ca suport. Pare că pe termen scurt va revizita range-ul ăsta, vedem dacă îl ține. Imediat ne uităm.
Bam. Da, primesc mesaje de la oameni că vând SNPD, deoarece au văzut hype pe chat. Da, nu știu. Ne uităm imediat și vă zic, bun, Hart aici, trebuie să menținem regiunea asta. Hai să vedem, SNPAD, nu? Asta e. Asta e sau unde îl găsim? Așa e sau cum e? Asta e așa, 2 secunde. Manta, ne uităm imediat și pe el. Bun. SNPAD. Unde îl găsim pe ăsta? Asta e întrebarea. Asta e SNPAD ăsta? Asta e, presupun? Asta e Uniswap versiunea 3. Confirmați dacă ăsta e. Sau unde îl găsesc. Vedem aici că urcă. S-a listat din regiunea asta, pare că urcă, depinde cât ține. Dacă ai intrat în nivelurile astea, poate vrea să tai ceva din poziționare, nu? Dacă ăsta e graficul, dar îl mai căutăm și pe altul, SNPAD. Unde îl găsim? Asta e, vedem că n-are lichiditate, deci sunt doar câteva balene care îl mai tranzacționează pe aici, prin nivelul ăsta. Dex Tools, ok, hai să încercăm Dex Tools. Ne uităm pe Dex Tools imediat. Dacă e acolo îl găsim. SNPAD. Unde e? Că nu e pe Dex Tools. SNPAD, nu-l văd. Unde îl găsim? Ăsta e? Ia. Ăsta o fi. SNP, advers. Ăsta e? Confirmați dacă ăsta e, ca să știm ce analizăm aici. Hai să ne uităm pe 1 hour. Bun, vedem că are ceva. 12 ore, ăsta e? Ăsta cred că e, având în vedere graficul și hype-ul de pe el. Probabil ăsta e. Adică probabilitate mare ca asta să fie. Bun, un Fib retracement. Nu prea avem ce pune. Clar, pe el a trecut de toate Fibonacci-urile posibile, dar n-ai ce să analizezi pe așa ceva. E destul de clar, adică analiza pe care aș face-o aici, cum a fost și a dat și restul. Bă, dacă te-ai poziționat aici, ok? Dacă te-ai poziționat aici, în nivelul ăsta, sau chiar aici, în nivelul ăsta, aici îți dai seama, pe acest breakout total din range-ul ăsta de aici, ai vrea ceva să dai afară. Adică ai vrea ceva să-ți securizezi, să zicem așa, măcar investiția aici, nu neapărat profit, dar să-ți securizezi un pic investiția. Poate nu tot, nu știu, dacă aș fi intrat aici, aș fi scos 50%, dacă aș fi intrat aici, probabil, nu știu, tot la fel, 50% în nivelul ăsta, probabil, sau poate un pic mai puțin. Și restul l-aș fi lăsat, poate cu un stop loss, dacă ne gândim, sub nivelul ăsta de 0,03, dacă pică nivelul ăsta, probabil aș mai fi vândut 30% și aș mai fi rămas cu 20 stop loss break-even, nivelul ăsta de aici. Dar cam asta, adică nimic altceva, dacă ai fost poziționat bine în el, bravo! Adică foarte, foarte bine. De aici, din bottom-ul ăsta, zicem că poate n-ai prins bottom-ul final. Poate ai intrat aici înainte. Aici ai deja 168%, ceea ce e bine. Ar trebui să securizezi din profit o parte. Acum ce face SNPD? Habar n-am, că nu l-am analizat sincer și nu știu per proiect ce face. Mă uit doar la grafic, este foarte, foarte nou dacă ăsta e. Ăsta e, nu? Da, ăsta. Bun, pare că ăsta e. Deci dacă ăsta e aici. Bun. Nu știu dacă este proiect românesc. Hai să vedem. Are ceva SNPD, nu știu. N-am. SNPAD. Hai că a fost la Bucnici, presupun, undeva. Dacă îl căutăm pe YouTube, probabil l-am vedea. Da, uite, a fost la Bucnici, dar acum 3 luni. A fost acum 3 luni la Bucnici, nu? Ăsta e, presupun. Robert Burlacu. Cred că ăsta e. Pare că ăsta ar fi. Acum nu știu, nu bag mâna în foc. SNPAD. Bun, câteva chestii. Au găsit market maker, cel puțin pentru prima zonă, n-au avut selling pressure momentan. La tocă nu l-am analizat ca să vă dau cu opinia, poate data viitoare dacă îl mai analizez. Toate monedele în circulație, asta e un semn bun. E proiect românesc, bun. SNPAD. Trebuie să mă uit pe el ca să pot să am o opinie reală. Așa că grafic, da, o plecare bună, numai că nu știu dacă poate să mențină toată nebunia asta de aici. Pentru că am avut aici niște market maker în sfârșit și aici nu e atât volum mare, dar totuși e. Adică sunt cumpărători aici în regiunea asta. Vedem cât rezistă cumpărătorii ăștia de aici.
Acum, cel mai bun caz pentru ăsta ar fi să-ți facă un pullback în regiunea de jos și spre asta și înclina și ar fi și natural vorbind să-ți facă un pullback în regiunea asta și dacă chiar vrea să continue, trebuie să mă menține suport aici, în regiunea să găsesc din nou un bottom în range-ul ăsta. Nu l-aș vrea să întoarcă sub regiunea asta, doar dacă se întoarce aici din nou ar fi probleme. Deci cam asta ți-aș putea analiza pe el. Bun, mai departe, ce am mai ratat aici, ne uităm din super chat-e. Le luăm primele, deci Sânpad l-am făcut, pare într-o primă zonă de expansiune în care ai putea să găsești o corecție nivelurile astea de bază de aici, astea două, sperăm să nu pice sub nivelul ăsta, dacă pică sub 0033, până are probleme și mai mari, trebuie să menținem neapărat nivelul ăsta ca traiectoria să fie din nou una bullish după. Bun, hai să vedem dacă am mai ratat ceva aici pe super chat înainte să ieșim imediat de la început. Care e faza cu stocks? Nu am răspuns. Aici salutare, big like până la final, ce video, big tere, mersi. Ce s-a întâmplat cu You? L-am analizat un pic mai devreme. Ok, pare într-o regiune din nou de reacumulare, depinde dacă AI își va reveni sau nu. Pare că sunt semnale că își va reveni undeva august-septembrie. Sau la nu poți face o analiză pe SNPAD, am făcut-o. O analiză pe Link, please. Chainlink, hai să ne uităm la Chainlink. Link USD. Bun. Bun. Dacă nu uităm aici, 13.64 pentru Chainlink. Încă bine. Asta era zona 12.1, 11.4. Asta ar fi o zonă cât de cât decentă aici pentru Chainlink de reacumulare, atâta timp cât menține nivelul ăsta, la fel ca Theta, ți-a spart regiunea asta de aici, poate mai bine ca Theta pentru că nu ți-a testat regiunea de 9.29, ci ți-a făcut o bază chiar un pic mai sus, atâta timp cât menține nivelul ăsta, ai putea ulterior să vezi de astea 3 zone și spre asta în continuare duc nivelul de 29, 37 și 52 pentru Chainlink aici, dar pare că n-a terminat reacumularea, e posibil să mai vină nivelul ăsta de câteva ori. Unde m-ar interesa nivelul ăsta de 11-12 și apoi nivelul de 9-2 pentru ăsta. Mai e ceva aici de zis, hai să uităm un pic pe RSI la el. Vedem ce se întâmplă dacă ne uităm pe un weekly. Un pic weekly-ul aici face un mic bounce, dar nimic fenomenal. Monthly-ul, dacă ne uităm, 13.64, monthly RSI pare că vrea un pic mai jos și ne arată excelent. Da, weekly-ul pare că vrea măcar un mic bounce pe termen scurt aici. Zice că tot va încerca să testeze regiunea asta. Bun, ce mai avem aici analizat? Bun, sperăm să nu fi trecut peste ceva. Sau am părere despre Arkham, entry 0.8 și ajutat din portofoliu momentan, crezi că poate performa mai bine pe termen lung sau să fac cash out. Deci a intrat la 0.8, pare că nu? ARKMUSD, n-am pierdut nimic din match, pare că nu s-a întâmplat mare lucru, este? Bun, ai 0.8 entry, ai zis. Și aici de ce n-ai vrut ceva? Adică încă arată bearish un pic, arată un pic de distribuție, nivelul ăsta posibil să întoarcă în 1.44. Dacă ai intrat în 0.8, nivelul ăsta încă ai 100 și ceva la sută. De ce n-ai vrea poate să scoți banii sau investiția inițială sau ai chestii de genul ăsta tipice? Aici ăsta încă pare că ar vrea poate ceva de genul ăsta înainte să-ți reia poate un trend bullish de aici, un pic bearish. Confirmarea clară îți vine sub 1.43 odată ce pică daily sub nivelul ăsta, dar pare încă sub presiune, under pressure. Vreau să văd și weekly-ul aici ca să am o idee. Da, nici ciclul nu arată grozav. Weekly-ul ar putea să facă un mic bounce și apoi să-ți continue nivelurile astea de jos de aici pentru RSI. Și de-abia apoi să-ți reacumulezi. Depinde pe cât timp vrei să ții sau dacă mai vrei să mai acumulezi odată ce se întoarce în 67-76 regiunea asta de aici. Ok. Vreau să dăm și EMA-urile, ți-a picat sub 9.21 EMA, nu e un semn bun. Ca să-ți rea trendul trebuie să duce peste 2 și pare că nu vrea, nu poate. Nu poate momentan, numai daily aici o mică speranță de minimum care punem preț pe weekly care încă nu e prea fenomenal aici, mai ales dacă pică 1.45 pe el. Poate retragerea o parte, investiție inițială și restul vezi că dacă mai ajunge în nivelurile astea mai reacumulezi, dacă nu și urcă peste nivelul ăla măcar mai rămâi cu o parte, eu asta aș face aici. Asta aș face eu.
Pare un pic sub presiune, under pressure. Crezi că Manta încearcă un bottom? Hai să ne uităm la toate astea care pot încerca un bottom, inclusiv Manta. Inclusiv Manta, care aș vrea să-mi fac un preț mediu mai bun. Azi dacă Manta încearcă un bottom aici, volumul este acolo, este. Prețul este în urcare, este. Ai aici o tentativă de bottom? N-ai. Adică ca să ai o tentativă de bottom trebuie să vezi ceva de genul ăsta, urcare în 1.38, picaj în 1.08, urcare peste 1.38 și atunci vorbim de bottom aici în nivelul ăsta, în range-ul ăsta, cu target înapoi în 3 după, ok? Din nivelul de 1.38 în 3, cam asta. Momentan nimic altceva decât un bounce la nivelurile de 9 și 21 EMA, care prima a fost rejectată. Termen scurt arată bine, termen scurt posibil să-l vezi în 1.16, 1.2. Săptămâna viitoare pare că ar putea fi cât de cât bullish aici pentru piață și ăsta ar putea aduce regiunea asta. Deci vreau să văd măcar peste regiunea asta de 1, 1, 2, 1, 3 și apoi să-mi urce peste nivelul ăsta clar de 1, 4 și atunci putem vorbi de bottom aici sau formațiune de bottom, chiar dacă vine găsește rejectare de aici și apoi face asta, putem vorbi de formațiune de bottom aici cu target înapoi în 3 pentru Manta. Până atunci mai rămân la ideea 0.7806, mai repede 0.6 pentru următorul buy pentru Manta și apoi 0.3 și apoi vedem unde am prețul mediu, probabil în nivelul de, nu știu, 0.81, nivelul ăsta de aici și apoi vedem ce se întâmplă dintr-un potențial bottom aici. Dar n-ai încă. Vrei să vezi mai multe. Dar daily arată bine. Daily pare că vrea. Ți-a resetat oscilatorii, pare că vrea daily, dar nu-s convins încă că poate să urce peste nivelul ăsta. Vreau să văd asta, urcare aici, bam, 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 bam și aici putem vorbi de bottom și atunci da, targetul e. Posibil într-o săptămână, două să avem aici niște confirmări de bottom pe ăsta. La fel pe DIM, la fel pe celelalte DIM. Dacă ne uităm la Dimension, confirmarea de bottom, nu. Adică ce a făcut momentan, același lucru ca Manta, un pic mai slab ca Manta, poate să dărea 1.8, dar trebuie să-ți dărea 1.8 ca să vorbim. Ăsta mai sus decât Manta, 2.4, ca să-ți dărea 2.4, de-abia atunci putem vorbi. E posibil să facă ceva de genul ăsta și atunci putem vorbi de bottom, target înapoi în 5.8, regiunea asta superioară de aici. Până atunci ăsta ar putea să mai vadă sub $1 înainte de orice capitulare. Ai aici un mic volum, dar n-a fost suficient. Vrei să mai vezi de aici buyer, un pic mai slăbus decât Manta, DIM ăsta. Bun, FET îl facem imediat. FCI. Hai să ne uităm la el, vedem dacă îți faci o formațiune. Asta mai bine pentru formațiune un pic de bottom aici. Asta vreau să vezi și de la Manta și de la celelalte. Ar să vezi minimum care pe daily. E suficient? Nu. Și ăsta are nevoie acum, după ce ți-a încercat aici o mică formațiune de bottom, are nevoie, și ștergem regiunile astea, are nevoie de urcare peste 1.7 neapărat. Nu mai zic de 1.83, 1.85. De zona asta de aici. Bottom-ul confirmat, o să fiu ATC, menții zona asta suport aici. Și atunci avem target înapoi la 3 în regiunea asta și mult peste 3 cel mai probabil. Ai să zicem un potențial de formațiune de bottom, dar prea devreme. Acum bottom-ul s-ar crea în range-ul ăsta de aici din februarie 2024. Istoric ar fi trebuit să fie un pic mai jos, gen 0.78 bottom-ul pentru ăsta. De asta încă nu bag mâna în foc pe fetch că e bottom-ul aici, dar e posibil să-l vezi și pe Aevo, și pe Manta, și pe DIM, poate și pe Aevo. Posibil să vezi în iulie bottom-urile pentru asta și pentru Bitcoin și pentru piață în general. Dar uităm la EMA 55 EMA aici. Weekly arată încă sub presiune masivă, doar ce ți-a testat 29 și 21 EMA n-a putut să urce. La fel ca TIA, dacă vrei să vezi când piața își revine, trebuie să urce ăsta peste 1.7, 1.8 sau să ducă nivelurile astea de jos și apoi să-ți reia un 1.5, 1.6, o dată ce 9, 21 EMA vine nivelurile astea de jos, ok? Momentan nu avem aici nicio confirmare de bottom, dar asta arată un pic mai bine pe probabilități pentru a încerca un bottom aici decât celelalte. Bun. Da, DIM a luat liftul la parter, vă de misol, da, toate au luat asta de pe Binance, toate, aproape toate. Ceva care se ține cât de cât este, cum îi zice, nu ENA, dar hai să ne uităm la ENA prima dată. Deoarece ăsta e pe radar, e acolo pe binoclu. ENA e pe binoclu, deoarece, să vedem, ENA USD.
ENA e pe binoclu, deoarece în sfârșit vine o întreregiune importantă. Ăsta în sfârșit n-a avut o reacție atât de bullish din stadiul ăsta incipient de 30 de cenți. Multe s-au listat în 3 cenți și s-au dus în 1, 2, 3 dolari. Asta s-a listat în 28-30 de cenți, un proiect cât de cât cu relevanță față de altele, dar nici ăsta, cam așa ceva spera la un bottom și de la ENA și ar fi foarte atent, zona de 45 de cenți până în 28 pentru ENA. Îți formeze un bottom aici. Sub 50 o să fiu foarte atent pe ETHENA, dar m-ar interesa mai mult 45 până nivelul ăsta de DCA aici. Ceva de genul ăsta ar putea fi foarte realist, cu un picaj pe ENA aproape de nivelul de entry și apoi un bounce frumușel. Sunt cu ochii pe ENA, asta e clar. Deci ENA, cred că în piața își va reveni, cred că va performa foarte, foarte bine, mai ales și când Ethereum își va reveni. ENA va performa, cred că bine pe probabilități aici, de asta aș vrea portofoliu de bază ENA, ok? Odată ce ajunge în nivelurile astea de jos, dar am răbdare. Sunt răbdător aici pe ENA, niciun fel de problemă, vedem dacă atinge nivelurile astea. Ziceam de Ondo. Ondo ăsta s-a ținut excelent. Asta trebuie să fie pe radar neapărat, Ondo și ENA, dar mai ales Ondo. Ăsta pare că vrea să termine aici reacumularea și nu vrea deloc regiunile astea de jos. 0,97-0,81 care ar fi niveluri foarte, foarte bune. Aici urși o speranță mică pe această rejectare, dar nu prea mari speranțe, având în vedere că trendul arată așa. Dacă spică linia asta de trend de aici, urci peste nivelul de 1.23, din nou Moon și apoi ai target în 2. Cred că asta la un moment dat va vedea 1.75, chiar 2, regiunea asta de aici de sus. Sperăm, sau sper să vină întâi în range-urile astea de jos înainte de orice, da. Ondo și cu ENA, ambele ar trebui să fie o listă foarte, foarte bună. Mai e BB-ul care arată bine. BB. Uite la asta și asta arată foarte bine aici, în plus 10% astăzi. Ți-a făcut bottom-ul aici foarte interesant față de altele care ți-au pierdut de pe Binance nivelurile respective. Pare că îți face bottom-ul aici și ăsta ar vrea măcar regiunea 0.57, poate înapoi în high. Și asta arată bine și asta să-l aveți pe radar, deoarece arată destul de bine aici, mai ales 4 ore pare că vine la rezistență daily, o arată încă fenomenal aici, ar putea să vadă regiunea respectivă foarte, foarte ușor de sus. Are B și SUI la fel, e pe radar de acumulare în continuare. Ăsta am mai luat o poziție aici, portofoliu de bază, dar nimic altceva. Nimic altceva aici pentru Arbitrum decât acumulare în range-urile astea de jos aici pentru ARB. Ok, regiunea de 0.77 până nivelul de 0.69 aici pentru Arbitrum. Atât. Ăsta din nivel de acumulare din nou probabil va sta câteva luni de zile în lateral aici pentru mai sus. SUI mă interesează pentru o nouă reacumulare aici. SUI imediat. Ok, SUI, avem nivelul de 0.8, nivelul de 0.77 relevant și apoi avem nivelul 0.57. Zona asta din nou relevant aici pentru reacumulare, nimic altceva de la SUI, pare încă bearish atâta timp cât nu reia weekly-ul peste nivelul ăsta de aici de 1.12 până nivelul de 1.26, atunci ne putem gândi, ok? Gol, cine a dat gol? Slovacia sau? 1-0 Slovacia, du-te mă! Du-te mă! Tare! Tare, tare, tare! Tare! Vezi, și Danemarca era aproape. Îl anulează pe Alușranț ăsta sau? Băi, deci Anglia, Germania slabe rău. Noi am dat rău de Olanda, care s-a ținut încă bine, dar... Sau Daniel, îți apreciem munca depusă și comunitatea, sunt fondatorul SNP și dacă vrei să au dispoziție cu un IMA oricând dorești, poți să-mi dai mesaje, fie mie, fie echipei mele, celor de pe Discord, cele care sunt admin, și putem, poate, face ceva, mai ales că am văzut că ați fost la Bucnicea cu ceva timp, acum am văzut că v-ați listat, poate, dacă este cerere, putem face ceva, deci aștept un mesaj sau pe mail, adică mailul meu cred că e destul de accesibil, Telegram, toate alea, adică mă găsiți pe toate. Da, n-am urmărit, adică n-am urmărit, am și zis, adică n-am urmărit să urmăresc, că da, nici nu vreau să zic ce face proiectul, nu știu, trebuie să urmăresc, adică să văd ce face el per se, așa ne putem uita la un token că merge în sus, merge în jos, dar proiectul n-am urmărit. Gol Slovacia, bun, gol Slovacia,
Pierdut și biletul Daniel. Da, am pus 2-0, nu? 2-0. Bine, n-am pus bilet, că nu pun bilete. Și competiția care încă este ongoing. Bun, la ce ne mai uităm aici? La ce ne mai uităm? Ne mai uităm la ULD, care e pe cădere. Se duce la 0 sau nu se duce la 0? Asta este întrebarea. 2.33. Probabil aș vrea găsi ceva suport. 2.07. Nivel de suport relevant pentru ULD. La slab rău economic sub ULD. Trebuie să țină neapărat nivelul ăsta. Nici măcar n-are seller masiv momentan ULD aici. Probabil aici va găsi ceva bounce. Ies niște investitori care l-au pompat aici cel mai probabil. Ce mai vedem? USD.D un pic pe cădere, pe pompare. Avem axelarul, foarte aproape și o poziție pe axelar aici sub 0.54, avem un buy în 0.47, încă îl mențin pe ăla. Încă mențin buy-ul respectiv și apoi 0.38. ORN-ul, Coti, Bell, Dim pare crește un pic azi, Feciu crește un pic azi, dar nimic relevant. Ce mai e? XMR-ul surprinzător aici, ar putea da tonul la ceva, îmi ceea cineva pe Patreon la analizele de săptămâna asta, că XMR-ul ăsta, când el începe și asta era și analiza mea de mult, chiar din 2019 pe XMR, când el sparge o regiune foarte, foarte importantă, într-o reacumulare aici ar putea da tonul și la celelalte altcoin. Momentan 177 ar trebui să fie zona respectivă. BIM, am reacumulat zona de 1.5 aici pentru BIM. M-ar mai interesa regiunea de sub 1 cent sau spre 1 cent în continuare pe BIM. Și cam atât, altceva nu prea aici pe BIM. Bun, altceva, TIA am luat 6.11, altceva nu mă mai interesează până când atinge sub 4 sau măcar spre 4. Saga aici, bearish pe weekly în continuare, pare că vine din nou căderea, pare că n-a atins bottom-ul. Tadao în sfârșit găsește niște buyeri aici, nivelul ăsta de 3.7, ar putea face lejer un 8, dar peste zona asta o să fie un pic greu pentru Tadao, dar zona asta ar putea să o facă, 0.88. Galamanta, am vorbit despre ea. E-Gold, am zis că îl facem, da, până ieșim la E-Gold. Bun, E-Gold. E-Gold-ul 28.69 aici pentru E-Gold. 37-38 relevant la zona intermediară, la zona micro e destul de clar regiunea de 32-58, încearcă și Gold să prindă niște biduri, mai ales pe time frame-urile mici și o mică remontată, dar ar putea săptămâna viitoare să vadă 32-3. Toate drumurile duc pentru un bounce săptămâna viitoare, după cum arată piața momentan, și vedem ce se întâmplă atunci, săptămâna viitoare. Avem ceva evenimente pe calendarul economic, dacă e să ne uităm un pic. Bun. Azi dacă avem ceva sau nu. Avem Fed Chair Poll Speech pe 2 iulie. Aici pare că vorbește Jerome când joacă România. Poate zice de bine. ISM Manufacturing PMI, Inflation Rate în Germania, Japonia. FOMC Minutes avem miercuri și cam atât. Avem vineri Unemployment Rate-ul. Așa, și non-farm payroll-ul care ar putea fi, vedem că se așteaptă 4, dacă e peste 4 ar putea fi probleme aici. Bun. Mai departe. Bun. Hai să mergem. Dacă ne uităm la E-Gold. Dacă ne uităm la E-Gold, am zis. Daily-ul pare predispus în 32 săptămâna viitoare. Weekly-ul aici încă sub presiune până când urcă peste 38, zona relevantă. Rea 38, minimul în urcare și ar putea face acel bottom de care am putea vorbi din secțiunea asta de jos de depresie pentru E-Gold. Bun, Sox 9 am vorbit mai devreme, reiei live-ul. INJ-ul încă neperformant aici momentan, cu toate că a performat foarte bine din nivelurile astea de jos. Performanța s-ar putea relua aici pentru INJ dacă urcă peste 24 măcar sau peste 28-30, momentan încă sub presiune bearish. La fel și RNDR-ul același lucru, nimic altceva.
Dacă ne uităm la RNDR, putem să observăm render, regiunea de 9-17 ar putea fi relevantă și pe termen scurt 8-10 și cam atât. Da, 8-10. Pare că și ăsta va face pump în regiunea asta de aici. Bun. Altceva. Bun. Înțeleg că sunteți fanatici cu orice proiect în care probabil ați investit, dar asta nu înseamnă că trebuie să forțați pe altcineva să-l cumpere, în niciun caz. Dar cam atât pentru astăzi. Apăsați butonul de like, îl găsiți aici. Dacă vă place, toate linkurile le aveți în descriere și noi ne auzim cel mai probabil joi. Dați-mi follow pe Instagram, aici găsiți butonul de like. Dați-mi follow pe Instagram și imediat vă arăt Instagramul și Twitter. Real Daniel Niță, mă găsiți și pe Twitter și pe Instagram. Dacă vreți să vedeți ce se mai întâmplă, pe unde mai plec, mai ales marți la meci și toate cele, puteți să vedeți aici. Aveți asta acțiunea Euro 2024 cu tot ce s-a întâmplat. Tot găsiți aici, toate linkurile le aveți și pe ele în descriere. Live trading pe cei de Patreon o să fie cel mai probabil joi sau vineri sau ambele dăți, și joi și vineri. Probabil să avem o sesiune offline și una online. Pe luna asta pe trading, un singur trade, dacă îl găsesc eu aici, 2 secunde, trebuie să caut. Un singur trade care a dus destul de bine. Acum vreau să vedem ce s-a întâmplat și pe Binance, că nu m-am uitat, cu acele credite, deoarece tranzacționam destul de mult pe Binance. Vrem să vedem ce s-a întâmplat acolo. Poate fac și un video să explic treaba, doar ce mulți nu înțeleg partea asta. Dar poate asta săptămâna viitoare. Să mergem aici la rezultate 2024. Vă reamintesc, orice intrare, ieșire, fiecare rând de portofoliu, fiecare rând de trading sunt anunțate imediat pe Patreon și desigur apoi pe live-uri. Când mergem aici în iunie 2024, putem să vedem un singur trade pe ton care a dus destul de frumos aici 13,42. Cred că trebuie să dăm zoom ca să se vadă. 13,42. Vedem cum se duce luna viitoare pe partea de tranzacționare. Ok, cam atât pentru astăzi. Stay safe, much love și hai de România. Desigur avem un meci tare, dacă poate Slovacia, cred că putem și noi, cu toate că cred că e întoarce în a repriza Anglia, dar vedem. Much love. Welcome. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Money.
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.